Nous allons prendre Ruth chapitre 4. O să luăm din Rut, capitolul 4. Dieu voulant, je pourrais essayer de terminer aujourd'hui. Si ce n'est pas le cas, Dacă nu este cazul, le Saint-Esprit Duhul Sfânt, qui nous connaît bien, El ne cunoaște bine. là où ça n'a pas été dit, où Acolo ça n'a unde pas nu a été fost clair, spus sau nu a fost clar, le Saint-Esprit est parmi nous. Duhul Sfânt este printre noi. Amin. Nous pouvons nous donner ce que... Mais le Saint-Esprit, lui, il connaît. Dar Duhul La Sfânt, chose El esențială cunoaște qu'il te faut. lucruri esențiale care ai nevoie. Et le Saint-Esprit est parmi nous. Și Il Duhul Sfânt agit, este printre noi, il nous conduit, El ne conduce, il révèle. El descoperă Le Saint-Esprit nous parle, și ne vorbește. il nous conduit, il nous El guide. ne conduce și ne Nous ghidează. croyons qu'il le fera. Și noi credem că El o va face. Et prier pour notre frère Jean-Claude, Să ne rugăm și pentru fratele nostru Jean-Claude, qui pourra prendre la chair le mardi, Dieu voulant. care el va veni aici în față de luni, Et dacă este ensuite, voia ça sera Domnului. notre frère Dieudonné. Și după aia fratele Dieudonné Et nous pourrons nous revoir après. și după ce ne vom vedea. Et j'ai pu annuler, je ne partirai plus en Angleterre. Și am anulat, nu mai voi pleca în Anglia. Ah, que Dieu vous bénisse. Domnul să vă binecuvânteze. Je me suis dit, ils ont mis les dates Ei au pus au même datele moment que nous avons în ces același réunions. timp când avem și noi adunări. Ils ont réunion le 26 décembre, Au adunare în 26 decembrie, în 27, le 28, în 28, le 29. în 29 Nous aussi, nous avons nos și réunions noi avem le 26, în 26, le 27, 27 le 28, și 28 le și 29, 29 le 30 și et 30 le 31. și 31. Alors j'ai dit à frère Willy, Și am non, la fratele Willy, je ne pourrais pas venir. nu pot să vin. Ils ont insisté Eu am insistat que j'aille même pour prêcher le jeudi ca să mă 26, duc să predic joi 26 decembrie nu. și am zis nu. le vendredi 27. În vineri J'ai 27 dit oui. am zis da Après j'ai dit non. și după ce am zis nu. Je dois rester aussi Eu chez moi trebuie să stau și eu avec mes acasă bien-aimés frères et sœurs. cu frații și Donc, surorile. Dieu vous bénisse. Domnul să vă binecuvinteze, Donc je ne pars plus, je suis là. Mais non, quand mais même le pleca. samedi 28, dar sâmbătă je 28 ferai un aller-retour sur Paris. voi face un dus întors la Paris. J'ai parlé avec notre frère Didier. Am vorbit cu fratele Didier, Ils ont aussi leur agape le 28 samedi. au și ei agapa lor în 28 aller-retour. sâmbătă. Voi merge și voi reveni în acea zi. Vous pouvez me le permettre. Dacă îmi Et permiteți. je serai le 29 ici Și voi fi în 29 pour aici. qu'on passe ensemble les réunions le Ca dimanche să 29. o să fim aici în duminică 29. Que Dieu nous bénisse. Domnul să ne binecuvânteze. Ruth chapitre 4. În Rut, capitolul 4, Nous pourrons nous lever. să ne ridicăm. Juste le premier verset. Doar primul verset. Et Boaz monta à la porte, Boaz s-a suit la poartă, il s'arrêta et il s'y arrêta. la poarta cetății și s-a oprit acolo. Et voici celui qui avait droit de rachat Și iată că cel ce avea drept de răscumpărare et dont Boaz avait parlé și despre care vorbise Boaz, vint à Trecea. passer. Boaz lui dit, Boaz i-a zis, approche, ei, cutare, reste ici, apropie-te, toi un tel. apropie-te, stai aici. Et il s'approcha Și el s-a apropiat et s'arrêta. și s-a oprit. Amen. Apocalypse chapitre 5, vous pouvez vous asseoir. Puteți să luați loc, Apocalipsa 5, Apocalypse 5, Apocalipsa 5, le premier verset. primul verset. Puis je vis dans la main droite de celui qui était assis sur le trône Apoi am văzut în mâna dreaptă a celui ce ședea pe scaun de domnie un livre écrit en dedans et en dehors, scellé de 7 sceaux. o carte scrisă pe dinăuntru și pe din afară, pecetuită cu 7 peceți. Et je vis un ange puissant qui criait d'une voix forte, Și am văzut un înger puternic care striga cu un glas tare: qui est digne d'ouvrir les livres et d'en rompre les sceaux. cine este vrednic să deschidă cartea și să-i rupă Et pecețile? personne dans le ciel, Nimeni în cer, ni sur la terre, nici pe pământ, ni sous la terre, nici pe pământ, ne put ouvrir le livre, ni nici sub le pământ, regarder. care să putea să deschidă cartea, nici să se uite la ea. Je pleurais beaucoup Am plâns mult de ce que personne ne fut trouvé digne d'ouvrir le livre ni de le regarder.
pentru că nimeni nu fusese găsit vrednic să deschidă cartea și să se uite în ea. Et l'un des vieillards me dit, Și unul din bătrâni mi-a zis, ne pleure point. nu plânge, Voici le lion de la tribu de Juda, iată că leul din seminția lui le Iuda, rejeton de David, rădăcina lui David, a vaincu a biruit pour ouvrir le livre et ses 7 ca sceaux. să deschidă cartea și cele 7 peceți. Et je vis au milieu du trône Și la et des mijloc, 4 êtres vivants, între scaune de domnie et au milieu des vieillards, și cele 4 făpturi vii, un agneau între bătrâni, am qui văzut était là comme immolé. în picioare un miel. Il avait 7 cornes Părea înjunghiat și avea et 7 7 coarne yeux qui sont les 7 esprits de Dieu și envoyés par 7 toute la ochi, terre. care sunt cele 7 duhuri ale lui Dumnezeu trimise. Il vint et il prit le livre de la main droite de celui qui était assis sur le trône. El a venit și a luat cartea din mâna dreaptă a celui ce ședea pe scaun de domnie. Quand il eut pris le livre, Când a luat cartea, les 4 êtres vivants cele 4 făpturi vii et les 24 vieillards și cei 24 se de bătrâni prosternèrent devant l'agneau, s-au aruncat la pământ înaintea tenant mielului, chacun une harpe având fiecare et des coupes d'or câte o lăută remplies de parfums, și potire de aur pline qui cu sont zămâie, les prières des saints. care sunt rugăciunile sfinților, Ils chantaient un cantique nouveau en disant, și cântau o cântare nouă, ziceau: tu es digne de prendre le livre vrednic ești tu să iei cartea și să-i rupi et pecețele, d'en ouvrir les sceaux, să deschizi pecețele, car căci tu as été immolé ai fost înjunghiat et tu as racheté pour Dieu și ai răscumpărat pentru par Dumnezeu ton sang cu sângele tău des hommes de toute tribu, oameni din orice de seminție, toute langue, de orice de limbă, tout peuple din orice norod et de toute nation. și de orice neam. Tu as fait d'eux un royaume Ai făcut din ei o et des împărăție sacrificateurs pour notre Dieu, și preoți pentru Dumnezeu et ils nostru, régneront sur la terre. și ei vor împărăți pe pământ. Je regardais, M-am uitat j'entendis la voix de beaucoup d'anges autour du trône și în prejurul scaunului de domnie, în et jurul des êtres făpturilor vivants vii et des vieillards. și în jurul bătrânilor, Et leur nombre était des milliards, des milliards, des milliers, des milliers. am auzit glasul multor îngeri, numărul lor era de zeci de mii, de zeci de mii, de mii, de mii. Ils disaient d'une voix forte, Ei ziceau cu glas tare: l'agneau qui a été immolé vrednic este mielul care a fost înjunghiat est digne să primească de recevoir la puissance, puterea, la richesse, bogăția, la sagesse, înțelepciunea, la force, săria, l'honneur, cinstea, la gloire slava et la louange. și lauda. Il est digne de recevoir cela ce Este matin. vrednic să primească asta în Notre această louange, dimineață. notre Lauda, adoration, închinarea, nos acclamations. închinarea. Il est digne. El este vrednic. L'agneau, Mielul il est El digne este vrednic de recevoir să cela. primească asta. Ah, nous allons chanter. O să cântăm. Ah, il est digne. El este vrednic. Il est digne. El este vrednic. Nous avons chanté Noi am cântat, pour danser pour des présidents. am dansat poate pentru președinți. Oh, qu'est-ce qu'ils nous ont donné? Ce ne-au dat ei? Mais David, Dar David, il était un roi. el era un Mais împărat. lorsqu'il a vu l'arche venir, Când a văzut arca, il a pris ce qu'il était. el a luat ce-a Il fost l'a mis de côté. și-a pus deoparte. Il a commencé à danser. El a dansat. Et cette femme que vous Și acea connaissez, femeie care voi il o regarde par la cunoașteți, fenêtre. ea s-a uitat pe geam, Un roi, un împărat, faire ça. să facă Il dit asta. David, Și tu David, n'es pas normal. Tu dis nu toi, ești tu normal. comprends rien. Si je tu suis nu ce que înțelegi je suis, nimic. Dacă sunt ceea ce si je sunt, suis un fils de Dieu, dacă sunt un si fiu al je lui suis une Dumnezeu, fille de Dieu, dacă sunt o fiică a lui Dumnezeu, c'est lui. El. Alors pourquoi pas nous? Si nous, De ce nous nu avons noi? dansé pour des présidents Dacă noi am qui nous ont rien dansat donné, care pentru nous avons oameni mari care nu crié ne-au dat nimic des acclamations, Și- poussé des cris de și joie, am strigat Et à strigăte de l'église, bucurie și aici la pour ce biserică, Dieu-là, pentru acel nous restons Dumnezeu, de statue. noi să stăm Ah, statui. Ah, Nu, ah, là non. Là non. nu. Pour lui, Pentru El, il mérite El merită. les acclamations, El merită. les honneurs, Onorile, la gloire, gloria. au siècle des siècles. secole de secole, Il est digne. El este vrednic, Il est digne. este vrednic, Le seul incomparable. singurul incomparabil, Notre parent rédempteur. Părintele nostru, Il est digne El este de recevoir la vrednic louange, să primească la lauda, gloire, les gloria acclamations. și, Oui, da, tout, même de nos mains. chiar și din mâinile noastre, chiar și din picioarele, chiar și din gura noastră. Frère, Fraților, que Dieu nous le révèle. Domnul să ne descopere.
chanter pour ce Dieu. Să cântați Je la acest reste Dumnezeu comme și eu să stau așa. Je regarde les autres, Că qu'est-ce mă qu'ils uit la font? alții ce fac ăia la Celui qui a goûté Golgotha, cel care a gustat din il Golgota. sait ce qu'il était El știe ce a et fost ce qu'il est și ce maintenant. este acum. On ne le supplie pas. Nu ne rugăm de el. C'est question de révélation. Este De voir ceva de ce grand descoperire. Dieu Să vezi pe qui acest remplissait Dumnezeu l'univers. care el a umplut universul. Mais il sort, El il sort. iasă L'éternité. din veșnicie. Il s'est fait un El corps și-a făcut un et il trup vient și pour vine te sauver. ca să te mântuiască. Ah, frère. Que Dieu nous aide. Domnul să ne binecuvinteze. Il est digne. El este vrednic. Il disait d'une voix forte, El spunea de o voce tare, l'agneau mielul qui a été immolé care a fost est junghiat digne și de vrednic recevoir să la primească puissance, la puterea, richesse, bogăția, la înțelepciunea, force, forța, l'honneur, onoarea la gloire și et gloria, la louange cinstea, slava et toutes les și lauda créatures și pe toate qui sont dans le făpturile ciel, care sunt în cer, sur la pe terre, pământ, sous la terre, sub pământ, sur la mer, pe mare et tout ce qui s'y și tot trouve. ce se află în Je aceste les ai locuri. entendus qui Am disaient auzit zicând, à celui qui est assis sur le trône acel ce șade pe scaune de et à domnie l'agneau și a mielului soit la să fie louange, lauda, l'honneur, cinstea, la gloire, slava, la force stăpânirea au siècle în des veci- siècles. în veci Et les vecilor. quatre étaient vivants disaient Amen. Cei 24 ziceau amin. Ah. Nous allons chanter. Să cântăm, fraților. Cei vii laudă pe Domnul. Si quelqu'un dans la joie, qu'il chante. Dacă cineva este în laudă, să cânte. Si quelqu'un dans la joie, Dacă cineva este chante. bucuros și este să ce sont cânte, les vivants sunt cei qui vii le louent. care îl laudă. Et ce matin, În această si dimineață, nous sortons avec vous, dacă noi ieșim vous cu trouvez voi, peut-être des deuils poate de găsim tous. Mais dans nos doliu, maisons, dar în casa non. noastră, Pourquoi nu. pas le louer? De ce să nu-L lăudăm? Pourquoi pas De l'adorer? ce să nu ne închinăm Lui? Et nous, Dar noi, quand nous nous chantons, când noi nous cântăm, connaissons pourquoi. noi știm de ce. Lorsque Lucifer s'est rebellé là, Când Lucifer et qu'on l'a précipité sur la terre, și l-au aruncat pe il a séduit pământ, un tiers d'ange. Dieu Ne s'est pas soucié d'eux. Dumnezeu nu s-a îngrijit de ei. Mais lorsqu'Adam est tombé, Dar când Adam a căzut, son fils, fiul il lui est tombé. a căzut, C'était un problème. a fost o problemă. C'était un problème. A fost o problemă. Mais pas Lucifer et Dar les anges qui l'a nu séduit. Lucifer și Mais îngerii lorsque care l-au l'homme est sedus. tombé, Dar când omul a lorsque toi tu căzut, étais tombé, când tu tu ai étais dans la căzut, force du péché, când tu ai dans la fost boue du în péché, împărțirea păcatului, Dieu au ciel Dumnezeu în n'était cer, pas tranquille. el nu a fost liniștit. C'est pourquoi Naomi avait dit à Ruth, De asta au spus la omii lui Rut, attends, așteaptă. cet homme Acest ne se om, donnera pas du repos el nu va sta tant qu'il liniștit puisse achever atâta ce timp qu'il a commencé. până nu va termina ce a Lorsque început. nous étions tombés, Noi am Dieu au căzut, ciel ne Dumnezeu în s'est cer, pas donné du repos. El nu s-a liniștit. Il devait trouver une solution Trebuia să caute o pour nous soluție, sauver. să ne mântuie. Frère, Fraților, Naomi a dit à Ruth, Naomi a spus cet lui Rut, homme-là acel om, ne se donnera pas du repos. el nu va sta liniștit. Souvenez-vous, Aduceți-vă aminte, le jour que tu avais vu la sœur, în ziua când tu ai văzut pe soră, le frère ne s'est pas donné du repos. fratele n-a stat liniștit. Amen. Il pouvait même faire... La distance, on n'en voyait plus. Distanța nu o mai vedeam. Quand on aime, Când noi la iubim, distance n'est plus. distanța nu mai contează. Ceux qui ont trouvé des femmes en Afrique, Cei care și-au găsit o Îi rechargeau fie în chaque Africa, avant c'était Wapgun, c'est quoi, frère Olivier, je sais atunci pas. nu știu ce cartele erau, Aujourd'hui, c'est au même, dar il acum y a même WhatsApp. este Avant, WhatsApp și încărcau c'était tout le cartele. temps, tout le Înainte temps, tot tout le timpul temps la cabine, tout le încărca temps sau la cabină. Tu regardais pas la Tu nu poche. te uitai în buzunar. Pourquoi? De ce? L'amour. Pentru că e Tu dragoste. pouvais payer, recharger, să plătești, să încarci sau să recharger, suni. que tu entends même sa voix. Ca să-i auzi la Il se vocea. donnera pas du repos. El nu va sta liniștit. Tant qu'il n'a pas encore fini cette Atâta timp affaire-là. până nu va termina ce a început. Dieu au ciel, Dumnezeu în cer. lorsque l'homme est tombé, Omul a căzut. c'était terrible. A fost ceva puternic. Bon, chantons d'abord. Să cântăm prima dată. J'aimerais qu'on chante Mon cœur est plein de joie. Ar vrea să Je cântăm. suis Inima l'enfant mea de este Dieu. plină de bucurie. Oh, Eu sunt un alléluia. copil al lui Dumnezeu. Mes péchés sont effacés. Păcatele mele sunt Jésus vit en șterse. moi. Iisus Je trăiește în lui mine. appartiens. Și eu îi aparțin. Je suis né du Saint-Esprit. Eu sunt născut din Je Duhul suis Sfânt. l'enfant de Dieu. Eu sunt copil al lui Dumnezeu.
Mon cœur est plein de joie, je suis l'enfant de Dieu. Jésus le dit et je le crois. Oh, je sais qu'il est venu pour moi. Il est mort sur la croix. Je suis l'enfant de Dieu. Oh, alléluia, péchés sont effacés. Jésus vit en moi. J'y appartiens. Alléluia. Et je suis l'enfant de Dieu. Avec les nuits passées, Alléluia. Oh, allez glorifier. Je suis l'enfant de Dieu. Alléluia. Péchés sont effacés. Je vis en moi. Il n'y a pas de Alléluia. Gloire à toi, Seigneur. Merveilleuse liberté avec nous. Je suis invoqué. Je suis l'enfant de Dieu. Alléluia. Péchés sont effacés. Moi, je vais et appartient au Alléluia. Un esprit fort, les enfants de Dieu. Moi, je crois m'écouter. Comment? Les glorifier. Je suis enfant de Dieu. Alléluia. Jésus vit en moi. Oh, lui appartient. Alléluia. Jésus, moi, suis l'enfant. Oh, louange à l'agneau. Louange à l'agneau. Allez, oh, louange à l'agneau. Allez, louange à l'agneau. Allez, sagesse à l'agneau. Sagesse à l'agneau. Alléluia. Sagesse à l'agneau. Oh, sagesse à l'agneau. Allez. Ma vie à l'agneau. Ma vie à l'agneau. Allez. Ma vie à l'agneau. Ma vie à l'agneau. Mon corps à l'agneau. Mon corps à l'agneau. Alléluia. Mon corps à l'agneau. Mon corps à l'agneau. Honneur à l'agneau.
joie à l'agneau. Cri de joie à l'agneau. Alléluia. De joie à l'agneau. Alléluia. Oh, louange à l'agneau. Louange à l'agneau. Oh, allez. Oh, sagesse à l'agneau. Sagesse à l'agneau. Sagesse à l'agneau. Sagesse à l'agneau. Un bon jour dans ma détresse, j'ai pris une grande nouvelle qui allait changer ma vie. Il s'agissait d'un sauveur, d'un époux pour les pécheurs, c'était la famille. Oh, maintenant, Seigneur, moi je décide de suivre, faire moi-même, car on m'attend. Béni soit le jeté, dans sa douce miséricorde, sa douce rejetée. En ressuscitant son Fils, Jésus-Christ, vraiment. Oh, m'attend, Seigneur, Seigneur, je décide de suivre et que nous l'ayons pas vu, quoi qu'elle ayant vu, nous l'aimons et le croyons. Jésus m'a dit, on décide de faire ce qu'il a fait. Oh, m'attend, Seigneur, oh Seigneur, on m'attend comme il veut, Seigneur. Oh, il voit les choses dans maintenant. Nos souffrances, le châtiment oh, ma foi, Alléluia, Seigneur, Alléluia, Seigneur. Espérons des rois, toujours avant maintenant. Avançons nos joyeux, toujours joyeux, vers le pays de tous les bienheureux. La demeure aux cieux pour nous prier. Marchons, marchons, c'est notre patrie. Avançons nos joyeux, toujours joyeux, vers le pays de tous les bienheureux. De chants et chants d'amour et aux cieux.
Là-haut, plus de péché, de douleur ni d'âme. Là-haut, mes frères et sœurs, Frați și surori, pour qui d'autre? pentru cine altul? Pour qui d'autre? Pentru cine? Oh, que Dieu nous aide. Domnul să ne ajute. Amen. Amin. Prions. Să ne rugăm. Notre Dieu et notre Père, Tatăl nostru și Dumnezeul nostru, tu mérites la louange, tu meriți lauda, la gloire, gloria, l'honneur, onoarea, l'adoration, închinarea. les acclamations. Tu mérites, Tu meriți, toi notre Dieu. tu Dumnezeul nostru, Oh, merci îți pour mulțumesc l'œuvre accomplie au roi du Calvaire. lucrarea care ai Merci făcut-o pe pour ce cruce, plan merveilleux du pentru salut. acest plan al mântuirii. Merci, Îți mulțumesc parce que si ce n'était pas toi, că dacă n-ai fi tu, tu t'es fait un corps, ai făcut un trup, tu es devenu l'un de nous, tu ai tu es devenu devenit unul dintre chair noi, tu ai devenit trup, pour en finir avec le ca să péché. termini cu păcatul. Bénis-nous, Să terminăm cu păcatul. Binecuvintează-ne, bénis le culte de ce matin. binecuvintează toată noi din această dimineață. Merci déjà pour ta Îți visitation. mulțumim pentru prezența ta. Bénis mes frères, Necuvintează frații, mes sœurs, surorile, les enfants, copiii, les jeunes, tinerii, même ceux qui jouent aux chiar instruments. și cei care cântă din Nous le instrumente. remettons entre tes Noi mains. le punem pe toți înaintea ta. Bénis Binecuvintează chaque frère et sœur, fiecare frate și soutiens soră ton œuvre, care susține lucrarea l'avancement de ta, ton œuvre en ces lieux, care face pentru d'une lucrarea ta în façon ou acest d'une loc, autre, par sa présence, dintr-o parte sau din alta, prin les dîmes et les prezența lui, offrandes, din zeciuieri și même par les daruri, prières, chiar și pentru rugăciuni, que tu les bénisses. tu să-i binecuvintezi. Gloire et Glorie honneur și onoare soient rendus à toi. ție, Bénis notre bien-aimé frère Franck, binecuvintează tu pe fratele nostru Frank, sera aujourd'hui à Zurich. el va fi azi la Zurich, Tu puisses aussi visiter les frères et sœurs là-bas à tu Zurich. să-i fii cu ei acolo, cu frații și Le surorile monde care entier sunt c'est acolo connecté. și Que cei din lumea întreagă care sunt tu conectați, puisses aussi nous visiter. ca tu să fii și cu noi. Fortifie-le. Întărește-l Bénis tous tes enfants. și binecuvintează pe toți copiii. Sauve encore. Mântuiește, Délivre ceux qui sont encore liés. dezleagă pe cei ce sunt legați, Pardonne le péché. iartă tu Maintenant, păcatele, regarde-nous qu'à travers le sang. uite-te tu la noi prin sânge, Fortifie-nous, Dieu. întărește-ne, Doamne, Guéris les malades. vindecă bolnavii, Déverse la joie dans les cœurs. varsă tu De bucuria ceux în qui n'ont plus la inimă, joie. cei care nu mai au bucurie, Déverse l'amour dans nos cœurs. varsă-le tu, Doamne, dragostea în inima lor. Oh Dieu, O, nous avons Doamne, besoin de toi. noi avem nevoie de Tine. Nous remettons les réunions de fin dans entre tes Noi mains. aducem toate adunările de la sfârșit de an Que tu înaintea puisses nous Ta, visiter. ca Tu, Doamne, să fii cu noi. Au nom du Seigneur Jésus-Christ. În numele Lui Iisus Nous Hristos t'avons ainsi prié. Te-am rugat. Amen. Amin. Que Dieu nous bénisse. Domnul să ne binecuvinteze. Nous essaierons de parler aujourd'hui Noi vom de încerca să ce vorbim astăzi parent rédempteur. de acel părinte a veșnicilor. Nous avons lu dans Lévitique 25. Am citit în Levitic 25. Nous pouvons lire cela. Putem să citim asta. Lévitique chapitre 25. Levitic 25. Nous allons prendre Lévitique 25. Levitic 25, Nous 137. l'avons lu le vendredi. Noi am citit vineri Nous pouvons prendre au verset 25 pour gagner le temps. 25 cu versetul 25. À la maison, vous pouvez lire du premier verset. De la acasă puteți să citiți de la primul verset. Mais nous allons lire Dar le verset Noi citim 25 versetul 25 de Lévitique 25. din Levitic capitolul 25.
Si ton frère devient pauvre Dacă fratele tău sărăcește et vend une portion de sa propriété, și vinde o bucată din moșia lui, celui qui a le droit de rachat, cel care are dreptul de răscumpărare, son plus proche parent viendra ruda lui cea mai de aproape să et vină rachètera ce qu'a vendu son frère. și să răscumpere ce a vândut fratele său. Si un homme n'a personne qui ait le droit de rachat Dacă un om n-are pe nimeni care să aibă dreptul de răscumpărare et qui se procure lui-même de quoi faire son rachat, și să aibă și de răscumpărare și stă în putința lui singur să facă răscumpărarea, il comptera les années să socotească anii de la depuis la vânzare, vente, restituera le surplus à l'acquéreur să dea înapoi cumpărătorului et retournera dans sa propriété. ce prisosește și să se întoarcă la moșia lui. S'il ne trouve pas de quoi lui faire cette restitution, Dacă n-are cu ce să-i dea înapoi, ce qu'il a vendu restera entre les mains de l'acquéreur lucrul vândut să rămână în mâinile cumpărătorului, jusqu'à l'année du jubilé. până la anul de veselie. Au jubilé, La anul de il veselie, retournera dans sa el propriété să se întoarcă la moșia lui et l'acquéreur en sortira. și cumpărătorul să iasă din ea. Si un homme vend une maison d'habitation dans une ville entourée de murs, Dacă un om vinde o casă de locuit într-o cetate înconjurată de ziduri, il aura le droit de rachat jusqu'à l'accomplissement d'une année depuis la vente. să aibă drept de răscumpărare până la împlinirea unui an de la vânzare. Son droit de rachat durera un an. Dreptul lui de răscumpărare să țină un an. Lisons le verset 47. Să citim versetul 47. 47 du chapitre 25. Versetul 47. Si un étranger, Dacă un străin si celui qui demeure chez toi devient riche sau un venetic se îmbogățește et que ton frère devienne pauvre și fratele tău sărăcește près de lui lângă el et se vende à l'étranger și se qui vinde demeure chez străinului toi care locuiește la tine ou à quelqu'un de la famille de l'étranger, sau vreunuia din familia il y străinului, aura pour lui le droit de rachat el să aibă dreptul de răscumpărare. après qu'il se sera vendu. După ce se va fi vândut, Un de ses frères unul din pourra frații lui le racheter. să poată să răscumpere. Pour gagner le temps, vous pouvez câștigăm lire timp, du premier Voi puteți să verset citiți la versetul 1 du chapitre din 25 capitolul 25 jusqu'à la fin, până la sfârșit. même le chapitre 26. Chiar și Mais capitolul prenez le 26, chapitre 25 da, să luăm capitolul 25, jusqu'à la fin, vous pouvez le lire. până la sfârșit puteți să citiți. Mais Dar nous avons montré, nous avons dit noi am arătat și am spus dans l'Ancien în Testament, Vechiul Testament, nous venons de lire dans Lévitique 25, ne-am citit în Levitic 25, qu'il y avait trois voies de rachat. că erau 3 drepturi de vânzare, Soit se racheter soi-même, chiar ori să-l cumperi tu, soit attendre l'année du jubilé, sau să aștepți anul de jubilare, soit avoir un parent rédempteur. sau să ai pe o rudă. Comme nous l'avons lu au verset 27, Cum am citit la versetul un de ses 27, frères pourra le racheter. sau unul din frații lui putea să-l cumpere. Să Nous răscumpere. avons montré Noi am văzut que le parent rédempteur că acea rudă ne pouvait pas être un ami. nu putea să fie un prieten. Fallait qu'il soit un proche parent, Trebuia să fie ceva apropiat, o quelqu'un rudă, de la famille. cineva din familie. Amen. Pas un ami. Nu un prieten. C'est pourquoi, De aceea, si quelqu'un ne pouvait pas avoir un parent rédempteur ou se racheter soi-même, dacă cineva nu putea să aibă un cumpărător sau cineva din il familie, devait attendre el trebuia să aștepte l'année du jubilé, în anul de veselie, lorsque l'on sonnera de la trompette, când va suna cu à la trâmbița, 50e année, în a ou 50-lea on peut an, l'appeler l'année du relâche. unde puteam să zici anul de care se uită tot, Alors cet homme, cette femme pourra sortir libre. atunci acel om și cea femeie putea să ieșe liber. Mais nous avons vu Dar noi am văzut qu'il y a ceux că sunt cei qui ne voulaient pas partir care nu vreau să plece, parce qu'il aimait son maître. pentru că își iubeau stăpânul. Il dit non, moi je ne partirai pas malgré que la trompette a sonné. Chiar dacă trâmbița a sunat, eu nu voi pleca. Moi j'aime mon maître. Eu îmi iubesc Je stăpânul, préfère rester ici. eu vreau să rămân aici. Lisons ça dans Exode 21. Citim asta în Exod 21. Exode chapitre 21. C'est ce que nous avons lu. Exod 21. Exode 21.
le verset 5. Exod 21 cu versetul 5. Si l'esclave dit, Dacă robul va zice, j'aime mon maître, eu iubesc pe stăpânul meu, ma femme et mes enfants, pe nevasta mea și copiii je ne mei veux pas sortir libre, și nu vreau să ies slobod, alors son maître le conduira devant Dieu atunci stăpânul lui să-l ducă înaintea lui Dumnezeu, et le fera approcher de la porte ou du poteau, să-l apropie de ușă sau de stâlpul ușii et son maître și stăpânul lui lui percera l'oreille să-i avec un găurească poinçon, urechea cu o sulă et l'esclave și robul sera pour toujours să rămână pentru à totdeauna son service. în slujba lui. C'était un signe visible Era un semn vizibil que cet homme, cette femme că acel om, acea ne femeie veut pas de la liberté, nu a avut libertate. veut rester esclave. Vrea să rămână rob. Il dit, il aime mon maître, il aime son maître, Zice, eu îmi iubesc stăpânul il ne veut pas de la și liberté. nu vrea să fie liber. Alors son maître le Atunci prenait, stăpânul îl lua il allait avec lui sur une grande și îl place, ducea pe un loc mare, comme nous venons de le cum lire, am citit aici, devant Dieu, înaintea lui Dumnezeu et il y aura même des témoins. și unde erau și Il va aller martori avec lui și mergea cu à un el poteau la un stâlp et on va percer son oreille. și îngăurea urechea. Alors si cet homme dit, Dar dacă acel om zicea, non, je veux sortir, nu vreau să ies, mais on lui dira, atunci îi mais va tu as spune, refusé, tu avais refusé de la liberté. tu ai refuzat să fii liber. Lorsque la trompette avait Când sonné, trâmbița a sunat, pendant le temps de jubilé, timpul acela le temps de relâche, de scăpare, unde se uita tot, tu avais refusé. tu ai refuzat. C'était tellement visible Era așa que vizibil tu pourrais pas discuter. că tu nu puteai să discuți, să vorbești. Ah, c'était un signe Era un semn que la personne refusait la că liberté. persoana refuza libertatea. C'était une marque visible. Era o marcă vizibilă Pour nous les enfants de Dieu, pentru noi copiii lui Dumnezeu, ceux qui marchent dans l'obéissance de la parole, cei care merg în ascultarea cuvântului ceux qui obéissent aux voix de Dieu, și cei care ascultă de căile lui qui Dumnezeu, marchent dans les voies de care Dieu, merg în pe căile lui Dieu Dumnezeu, leur donne aussi un sceau, Dumnezeu le dă o une marque pecete visible. care este Il te donnera ceva son sceau. vizibil. El va pune pecetea Qui est peste le tine sceau du și Saint-Esprit. pecetea Duhului Sfânt. C'est pourquoi nous avons De asta noi montré am arătat que pour les élus, că pentru ils ne aleși se contentent pas seulement de ei l'onction. nu se mulțumesc doar cu ungerea, Pour eux, les trois choses vont pentru ensemble. ei toate cele trei lucruri merg 1 împreună. Corinthiens 20, 1 Corinteni 20, nous l'avons lu avec vous. noi am citit cu Les voi promesses de Dieu, făgăduințele lui Dumnezeu, l'onction ungerea et le sceau de Dieu. și pecetea Ou lui le Dumnezeu. scellement. Pecetea lui Dumnezeu. C'est très important. Este foarte important. L'onction, c'est bien. Ungerea este bine. Lorsqu'il tombe sur vous, Când el cade peste voi, au niveau du deuxième sphère, dans l'esprit, în a doua sferă, vous pouvez voi prêcher, puteți să vous predicați, pouvez voi prophétiser, puteți să prorociți même parler en langue, și să vorbiți în même limbi faire beaucoup de și choses. să faceți multe lucruri. Mais à la fin, rater l'enlèvement. Dar la sfârșit să ratați Il est răpirea. écrit dans la parole, Este scris în vous les cuvânt. reconnaîtrez à leur Voi le fruit, veți recunoaște după pas rodul à lor, leurs dons. nu la darul, Parce que după les darurile lor. dons, Că darurile, tout le monde peut le faire. toată lumea poate să facă. L'onction peut tomber même ce matin ici Ungerea poate să cadă și aici, în această sur un dimineață. méchant, mais Și il pe peut unul rău. prophétiser. Poate să prorocească. Oui, Da. Dieu fait tomber la pluie Dumnezeu face să sur cadă les bons et ploaia sur les méchants. și pe cei buni și pe cei Il fait răi. lever son soleil sur les bons et sur les Va ridica méchants. soarele și pe cei buni Son și pe cei onction răi. peut tomber sur tout le monde, sur qui Poate il să cadă veut. peste oricine, pe cine vrea el. Mais Dar, il nous faut avoir le sceau de Dieu ne trebuie să avem dans notre âme. pecetea lui Dumnezeu Mais în inima avant que noastră. l'âme reçoive le sceau, Și înainte ca sufletul să il faut primească d'abord que pecetea, l'âme soit régénérée. trebuie ca sufletul să fie Que l'âme renoit. obtienne d'abord la vie éternelle, la vie divine. Viața veșnică, Alors Dieu pourra venir atunci habiter Dumnezeu en toi. poate să vină să locuiască în C'est tine. très, très, très Este important. foarte important. Voilà pourquoi Iată de ce nous avons parlé aussi du repos. noi am vorbit de odihnă. Oui, Da. le repos se trouve qu'en Jésus-Christ. Odihna este doar în Iisus Hristos. Il est écrit, vous tous qui êtes fatigués, chargés, Toți cei trudiți și venez împovărați, à lui, venez veniți la à moi, El, je vous donnerai du veniți la mine repos. și vă voi da odihnă. Il n'y a que lui qui donne le repos. Doar El dă odihnă. Si ce matin, Dacă în această tu as des dimineață ai difficultés pour dificultăți, te débarrasser de la te cigarette, debarasezi de țigare, lui El a le pouvoir, are il a la puterea, puissance are de puterea t'accorder le repos. să-ți dea odihnă. Si ce matin, Dacă în tu această as des dimineață difficultés ai de dificultăți vivre la să parole, trăiești de la mettre en cuvântul, pratique,
pratique, să o pui în practică, viens à la croix. vină la cruce. Mon frère et ma soeur, Frate și il soră, y a encore grand temps. încă este timpul, Nous sommes encore au temps de la noi grâce. suntem în timpul de har. N'attendez pas quand ça sera trop Să tard. nu așteptați să fie prea târziu. Dieu, pour le moment, Dumnezeu, traite avec les nations. În acest timp este cu Nous sommes au neamurile. temps de la Noi grâce. suntem în timpul de har. Jésus-Christ revient bientôt. Iisus vine în curând. Ah, bien-aimés frères, nous sommes aujourd'hui, Noi suntem astăzi, nous vivons l'écriture de Matthieu 24, 14. trăim Scriptura Cette din Matei bonne nouvelle 24 du cu royaume. 14. Aceea Si vous voyez même l'homme de Dieu en train de passer, dacă passer, voi passer vedeți că omul partout, lui Dumnezeu merge vous voyez peste tot, frère qui monte, qui rentre, qui monte, qui rentre. vine, pleacă, vine, Lorsque le pleacă. dernier élu va entrer, Ultimul ales va intra, ça sera fini pour les nations. se va termina cu neamul. Lorsqu'il va venir nous chercher, Când el va veni să ne ia, alors il va Atunci, tourner le regard vers el se va Israël. întoarce privirea spre Israel. C'est encore le temps de la Mai grâce. este încă în timpul de har. C'est pourquoi De aceea, nous avons lu dans Apocalypse 5, am citit în Apocalipsa 5, Jean, on Ioan. lui a dit voici le lion de la tribu de Juda. iată, leul din Mais împărăția lui quand il a Iuda, regardé, când el s-a il n'a uitat, pas vu un lion, el n-a văzut il a un vu un leu, agneau comme immolé. el a văzut un miel Pourquoi înjundiat. mes frères? De ce, Parce que fraților? nous sommes au Pentru temps de că la noi grâce, suntem în au timpul de temps de har, l'église, în timpul bisericii, du Nouveau din Testament. Noul Testament. Nous sommes au temps de la Noi grâce. suntem în timpul Voilà pourquoi on est harului. encore agneau. De asta suntem noi încă. Mes frères, Miel. profitez de ce temps-là. Fraților, profitați de acest timp. Lorsque quand Noé est en train de prêcher son message, Când noi a predicat mesajul lui, aussi longtemps que la porte était ouverte, dar timp cât ușa era il deschisă, fallait que croire et entrer. trebuia doar să crezi și să On intri. ne demandait pas ta Nu cerea participation. participarea ta, Juste viens doar entrer vino și intră et tu vas être sauvé. și vei fi mântuit. Mais les gens n'ont pas Dar voulu. oamenii nu au Les gens se sont moqués de Noé. s-au râs de noi, Mais quand la porte était dar fermée, când ușa s-a închis, c'était pas Noé qui a fermé la porte. nu noi am închis C'était ușa, Dieu lui-même. dar Dumnezeu el De însuși. telle manière, În așa fel, si c'était Noé, dacă ar fi il noi, pouvait aller ouvrir. noi ar putea să Noé, mai c'est moi ton deschidem. voisin. Noi, eu sunt vecinul Ouvre-moi tău, que deschide. j'entre. Mais quand Dieu ferme, Dar când Dumnezeu închide, personne ne peut ouvrir. nimeni nu poate să mai Quand deschide. il ouvre, Când El deschide, personne ne peut fermer. nimeni nu poate să închide. Quand Dieu te Când bénit, Dumnezeu te personne ne binecuvintează, peut te maudire. nimeni nu poate să te Mes blesteme. frères et sœurs, Frați și surori, aujourd'hui encore, c'est encore le temps de la mai grâce. este timpul de har. C'est encore le temps de la grâce. Mai este timpul de har. C'est lui qui baptise du Cel care Saint-Esprit. botează cu Duhul C'est Sfânt, lui qui sauve. cel care salvează, C'est lui qui appelle. cel care cheamă, C'est lui qui cel guérit. care vindecă, C'est lui qui cel care bénit. C'est binecuvintează, lui qui protège. cel care protejează. Tout c'est Dieu. Tot este Dumnezeu. Et ce În matin, această si dimineață, vous le croyez, dacă voi o il credeți, le fera. El o va face. Nous Amin. avons montré, Noi am arătat. souvenez-vous le voleur à la croix. Aduți-vă aminte de hoțul de la cruce. Il pouvait regarder. Târharul de pe cruce. Il dit à son El ami, putea să uite, să spună la prietenul lui, pour nous, pentru noi, c'est normal. este normal. Nous méritons Noi cela. merităm asta. Quelle grâce Ce har! de reconnaître Să son temps. recunoști timpul, Celui qui reconnaît ses péchés, c'est cel une care își grâce. recunoaște păcatele este un har. Parce que quand tu reconnais tes Tu când péchés, recunoști tu reconnais păcatele, là où tu as failli. tu recunoști acolo unde ai căzut. Le même Saint-Esprit Același Duhul Sfânt qui est venu te convaincre de tes care a péchés, venit să te convingă de le păcat, Saint-Esprit encore te conduit à la repentance. El te va conduce și la C'est pocăință. une grâce, mes Este frères un et har, frați și sœurs, surori. de reconnaître Să son recunoști. état. Starea ta. Il dit nous, Deci noi, nous le méritons. noi merităm. Mais lui, Dar El, non. nu. Quel mal a-t-il fait? Ce rău a făcut El? Ne crains-tu pas Dieu? Nu te temi tu de Dumnezeu? Mes frères, il Fraților. lui regarde et dit, souviens-toi de moi quand tu viendras. Și eu spus, adu-ți aminte de mine când tu vei Il dit, reveni. pas quand je viendrai. Nu când eu voi veni. Aujourd'hui même. Astăzi, Aujourd'hui même. Astăzi, Tu seras avec moi au tu vei paradis. fi cu mine în Même ce Dar matin, și în această celui dimineață, qui croit, cine crede, Dieu le sauve. Dumnezeu îl va mântui. Pas demain, aujourd'hui. Nu mâine, astăzi. Si tu crois Dacă tu dans crezi l'œuvre comme au bois de Calvaire, în crucea pe Calvar, il te guérit. El te va vindeca. Pas demain, aujourd'hui. Nu mâine, astăzi. Parce que tout est possible à Pentru celui că qui croit. totul este posibil celui ce crede. La loi de rachat. Legea de Soit răscumpărare, tu pouvais te racheter toi-même, ori puteai să te răscumperi tu, ou tu as un proche parent, sau o rudă, ou tu attends l'année de jubilé. sau aștepți anul de jubileu. Mais celui qui refuse, Dar cel care refuză, on allait avec lui mergea cu el et on pinçait son oreille. și îngăurea urechea.
C'était un signe Era un semn visible vizibil que cet homme că acel om a refusé la liberté. a refuzat libertatea. Il ne veut pas de la liberté. El nu vrea să fie liber. Il préfère rester El esclave. preferă să stea rob, Comme ce matin. ca în această dimineață. Frère, Fraților, ne restez pas să esclaves, nu rămâneți rob, ni des hommes, nici a ni de oamenilor, péché. nici al păcatului. Oh, à la Pe croix, cruce, il nous a affranchis. El ne-a eliberat. Mes frères et sœurs, ne restez pas esclaves. Să nu rămâneți rob. Ce matin, În această par la dimineață, foi, prin credință, acceptez acceptați votre liberté. libertatea voastră. Acceptez cela. Acceptați asta, Bien-aimés frères, prea iubiților. mais j'aimerais un peu qu'on parle Aș vrea să vorbim un pic de ce mot qu'on vient de lire. de acest cuvânt care am citit. Revenons dans Apocalypse 5. Mergem în Apocalipsa 5. On nous a parlé du rachat. Ne-a vorbit de răscumpărare. Racheter. Răscumpărați. Nous avons montré. Noi am arătat Racheter, că răscumpărați, c'est remettre quelque chose dans sa position originelle. să aduci Donc c'est ceva, quelque chose sorte qui t'appartenait. ceva ce ți-a l'as aparținut, perdu, tu ai l'as pierdut racheté. și l-ai răscumpărat. Tu as racheté. Ai răscumpărat din nou. Je vous ai parlé d'un homme qu'on avait ravi sa station d'essence. Eu v-am vorbit de un om care și-a pierdut benzinăria Après, on a remis sa station là en vente și publique. după ce a pus acea benzinărie în vânzare publică, Cet homme est revenu. acel om a Il a venit, même quitté l'Afrique. Il est revenu ici en Belgique. a plecat din Africa, a venit aici în Lorsqu'il a appris Belgia. qu'on a remis sa station d'essence en Când a vente auzit publique, că i-a sa pus propre station, benzinăria la il est vânzare, revenu. a revenit Il a racheté sa și station. și-a răscumpărat benzinăria. Ça lui appartenait. Îi aparținea lui. On lui a ravi sa propre station. I-au luat-o, On met ça en vente publique. au pus-o la vânzare Il revient, și el se întoarce il rachète sa station. și el și-o răscumpără. Amen. Amin. Mais voyons d'abord, Dar să vedem pour prima que nous dată, comprenions, ca noi să înțelegem, et quand nous chantons, nous parlons de la și noi când rédemption, cântăm și vorbim nous despre, devons savoir noi trebuie să qu'est-ce știm que nous avions ceea ce am avut et que nous avons perdu. și ce am pierdut. Le rachat. Răscumpărarea, Quand tu parles, j'ai racheté ma voiture, tu când spui eu m-am Donc, tu cumpărat mașina, l'avais, deci tu ai avut-o, on te l'a arraché de force. deci s-au tras-o Et tu vois ça encore, on met ça en vente, și tu vezi că tu o pui la vânzare, rachètes tu ți-o răscumperi. la chose qui t'appartenait. Lucruri care ți-au aparținut. Qu'est-ce que nous avions? Ceea ce am avut, Qu'est-ce que nous étions? ceea ce am fost. Alors nous allons comprendre Atunci vom pourquoi nous chantons, înțelege de ce noi pourquoi cântăm, nous sautons, de ce noi pourquoi nous sărim, crions, de ce noi strigăm, pourquoi nous pleurons. de ce noi plângem. Là nous comprenons Atunci vom l'importance înțelege importanța de la rédemption, du rachat. de răscumpărare. Un homme racheté par Un om l'Éternel. răscumpărat de Un Domnul. homme qui est racheté, Un om care este il est răscumpărat. différent El este diferit. parce qu'il sait qui Pentru il că el était. știe ce a fost, Et il est tombé. el a Et căzut on est venu le și racheter. au mers și l-au luat, Le l-au rachat. răscumpărat. On peut dire encore, Putem să mai on est venu spunem, le délivrer. au mers și l-au eliberat. Ah, ça le rachat, la Asta rédemption. este răscumpărarea. Quand nous chantons, Când noi délivré, délivré, dezlegat Jésus m'a sau délivré. eliberat, C'est une réalité. este o realitate. Ramené, ramené, il Întors. nous a ramené, El ne-a c'est une întors. vérité. Este un adevăr. Nous chantons pas des cantiques comme ça. Noi nu cântăm o cântare așa, Non, nu. c'est que nous chantons. Ceea ce Chantons noi la cântăm, parole. noi cântăm Nous cuvântul. exprimons. Noi exprimăm. Ah oui, c'est pourquoi ne n'amenez pas des choses... non, des internet, des Nu histoires ați lucruri de pe chipotées. internet, Nu. lucruri făcute. Nu. Il y a des bons cantiques Sunt qui cântări glorifient bune Dieu. care glorifică Qui pe loue Dumnezeu, Dieu. care laudă pe Pas les Dumnezeu. récoltes parce que c'est l'autre qui a chanté. Nu pentru Parce că qu'il a ăla dit l-a Jésus, cântat, Jésus. pentru că a Non, spus mes Iisus, frères. Iisus, nu. C'est lui qui est sauvé. Cel care este Il mântuit, chante pour son Dieu. el cântă pentru Même Domnul. sa propre vie le Chiar și manifeste. viața lui proprie o manifestă. Oui, Da. que Dieu nous aide. Domnul să ne Oh, ajute. elle chante bien. El cântă bine. Mais oui, ne Da. vous arrêtez pas seulement là. Dar nu vă Si elle opriți doar chante acolo. bien, Dacă si ea elle cântă parle de bine, Jésus, dacă ea vorbește de Isus, mais quel est le fruit? dar care este rodul? Parce qu'il est écrit, Pentru că vous este les reconnaîtrez à leurs fruits. Le veți recunoaște după rodul lor. C'est là. Acolo Il est écrit dans Apocalypse 5. este scris în Apocalipsa 5. Je vis dans la main droite Am văzut în mâna dreaptă de celui qui était assis sur le trône. a celui ce ședea pe scaun de domnie
Un livre écrit en dedans et en dehors. O carte scrisă pe Cele de dinăuntru 7 sceaux. și pe din afară, pe cele cu 7 peceți. Ce livre Acea carte contenait le plan de la rédemption era tout planul entier. de mântuire tot întreg. Ah. Et je vis un ange puissant qui crie d'une voix forte, Și am văzut un înger puternic care striga cu glas tare: qui est digne d'ouvrir le livre cine este vrednic să deschidă cartea și să-i rupă pecetea? et de Pecețile. rompre le sceau. Și să-i rupă pecețile. Qui était digne? Cine a fost vrednic? C'est une question. Qui Este est un- digne? Cine este vrednic? Este o întrebare. Et il dit, Și el spune, personne dans le ciel, și am văzut, zice, nimeni în cer, ni sur la terre, nici pe pământ, ni sous la terre, nici pe ne pământ, put ouvrir nici le sub livre, pământ, ni le care regarder. să poată să deschidă cartea, nici să se uite la ea. Il dit, je pleurais beaucoup Ioan a zis, eu am plâns mult, de ce que personne pentru că nimeni ne fut trouvé digne, nu fusese găsit d'ouvrir le vrednic livre, să deschidă ni cartea de le și să se regarder. uite în ea. Frère, Fraților, il nous fallait un parent rédempteur. ne trebuia un On cherchait părinte, quelqu'un qui était digne, cineva care era vrednic, quelqu'un qui était digne. cineva care era vrednic, Mais, dar gloire soit rendue à Dieu. gloria lui Dumnezeu, Lorsque la question fut posée, când întrebarea a fost on n'a pusă, pas vu Abraham, nu l-au on n'a văzut pe pas vu Abraham, Moïse, nu l-au on văzut n'a pe pas vu Moise, frère nu Branham, l-au văzut pe on n'a fratele pas vu Branham, aucun sau un apôtre. apostol. Jean a commencé à pleurer. Ioan a început să plângă. Mais, qu'est-ce qui a rendu Jésus digne Dar ce l-a făcut pe Iisus de vrednic prendre le livre? să ia cartea, Sa naissance virginale. acea naștere Il est né feciorească. d'une vierge. El a fost născut dintr-o fecioară. Parce que par la naissance Pentru că prin naștere d'un homme et d'une de femme, un bărbat și o femeie, l'homme né de la femme, omul născut sa din vie est femeie, courte. viața lui este scurtă. Et par l'homme et la Și femme, prin bărbat și femeie, personne ne peut venir de la pur. nu putea să vină din ceva rău. Par cette naissance, Prin acea naștere, qui est la volonté Care permissive este de Dieu. voia permisibilă a lui Ce n'est Dumnezeu, pas cette voie-là que Dieu avait nu montrée. acea cale Dumnezeu a arătat, Tout celui qui est né de la femme, tot ce este născut din il femeie, vient au monde pécheur. vine pe lume păcătos. Des relations d'un homme et d'une Din femme. relația unui bărbat și o femeie, Satan Satana est venu faire chuter l'homme. a venit și l-a doborât pe om. Adam, Adam, Lucifer, Lucifer, lorsqu'on l'a précipité là-haut, când l-au dat drumul de acolo, de sus, l'orgueil est monté en lui. orgoliu a urcat în On el, l'a précipité. l-au precipitat, Il est venu sur la el a terre. venit pe pământ, Il était jaloux. el a fost gelos. Pourquoi? De ce? Le ciel, Cerul, la terre, c'est Dieu pământul, qui les a créés. Dumnezeu l-a creat. Mais dans Psaume 115, Dar în Psalmul la 115, terre a été donnée au Fils de l'homme, au pământul Fils a des fost hommes. dat fiul oamenilor. Adam Adam était un petit Dieu sur la terre. era un mic Dumnezeu pe pământ. Quand Lucifer était précipité, Când Lucifer a fost dat il afară, n'avait plus rien. el nu mai a avut nimic. Il était là. El a fost acolo Il sus, n'avait plus rien. nu mai a avut nimic. On l'a précipité. L-au dat drumul Il a commencé à admirer Adam. și s-a uitat la Adam Il est devenu jaloux. și a devenit gelos. Mes frères et sœurs, Frați și surori, celui que Dieu bénit, cel care Dumnezeu Dieu lui binecuvintează, donne un don. Dumnezeu îi dă un Il ne dar. sera pas jaloux d'un El autre. nu va fi gelos de altul. Celui qui est jaloux, Cel care este c'est gelos, celui qui n'a rien. cel care nu are nimic. Si tu as quelque chose, Dacă tu ai ceva, pourquoi tu seras jaloux de frère de ce să Alexandre? fii gelos pe frate Parce Alexandru? que ce que j'ai, Pentru că ceea ce lui n'a tu pas. ai, Ce el qu'il nu a, are. moi je n'ai Ceea pas. ce are el, C'est nu am eu. pourquoi De nous ce? avons besoin de Pentru l'unité. că avem nevoie de Lorsque chacun unitate. vient avec son don, Pentru că nous fiecare nous vine mettons cu darul lui, ensemble, ne nous punem devenons împreună forts. și devenim tari. C'est pourquoi, Amin. mes frères, De aceea, n'encouragez fraților, pas les divisions. nu încurajați L'unité despărțiți. nous donne la force. Unitatea ne dă Chacun putere. vient avec sa chose. Fiecare vine cu un L'autre lucru, vient, l'autre vient. ăla vine cu un Lorsque lucru, nous sommes ensemble, Când ne împreunăm, nous devenons forts. atunci devenim tari. Mais celui qui n'a Dar rien, cel care nu are nimic, pourquoi seulement elle? Pourquoi? De ce numai Pourquoi ea? De elle? ce numai Pourquoi? el? Pourquoi elle? De ce? Pourquoi? De ce? On cite son nom. Pourquoi Și seulement? zici numele lui. Pourquoi? De ce? Pourquoi? Et puis, Și după cette aia, jalousie va această te conduire à la gelozie haine. te va duce Après, la ură, tu vas tuer. atunci te vei omorâ. Pourquoi? Pourquoi? De ce? Pourquoi? De ce? Pourquoi? De ce? Pourquoi? Pourquoi? Mais si tu avais aussi quelque chose, Dacă tu aveai ceva, frère, frate, que Dieu nous aide. Domnul să ne ajute. Il vient, il regarde l'homme. El vine să uită la om, Il dit comment faire? cum să fac? Comment faire? Cum să fac? Il n'est pas allé El nu a mers vers Adam. spre Adam, Non. nu, Il a contourné. el a mers pe lângă, Va vers Ève. a mers pe la Commence une Eva discussion. și a început o discuție. Mais,
Dar Dieu aussi, și pour Dumnezeu, régler cela, ca să regleze a asta, dit ok, ça va. Comme Abraham, cum Avram, Moïse, Moise, toutes ces personnes-là, toate acele on peut persoane les trouver dignes. nu au fost vrednici, Ok. au fost bine. Jésus-Christ, Iisus Hristos, par sa naissance Prin virginale, nașterea lui din né feciorie, d'une vierge, născut dintr-o fecioară, était trouvé digne. a fost găsit vrednic. Par sa naissance, Prin nașterea il lui, pouvait même dire, putea să qui spună, m'accusera du péché? cine vă mă acuza de păcat? Mais quand on voit Abraham, Dar când vedem pe Avram, ta naissance, tu es nașterea né ta, d'une femme, tu ești născut din femei, relation d'un homme e et din d'une relația unei femme. femei, cu un Non, bărbat. Nu, personne de la femme est nimeni care se naște din Job femeie le poate să dit. fie curat. L'homme né de Eu la vă femme, spune, sa vie omul est născut din courte. femeie, viața lui Mais este Jésus-Christ, Dar lui, Iisus, el, frère, fraților, c'était terrible ce jour-là. era ceva puternic în ziua aceea. Sa naissance Nașterea lui virginale din l'a feciorie, rendu digne. l-a făcut vrednic. Oui, lui, il pouvait prendre ce livre. El putea să ia acea carte Ça l'a rendu digne. și l-a făcut vrednic. Et il est entré du côté de la femme, Ève. Și acolo a intrat pe la femeie, pe la Dieu el. aussi Și Dumnezeu a pris une femme, a luat o femeie nom de Marie. cu numele Maria. Ah, bien-aimés frères, Fraților, lorsqu'Adam când Adam était au jardin a d'Éden, fost în grădina Eden, c'était lui, il était le patron. el era patronul acolo. Tout lui obéissait, Toți îl ascultau. même la mouche, Chiar și musca. la moustique. Și aceea, Ça ne pouvait pas piquer Adam. nici cel țânțar nu Avant putea la chute, să-l înțeapă pe Adam. Adam et Ève, Adam și ils Eva avaient aucune maladie, nu avea nicio boală. pas de douleur. Nu dureri. Même les moustiques les Chiar și obéissaient. țânțarii îi ascultau. Tout était calme. Totul era La liniștit. mouche à sa place. Musca în locul ei. Adam Adam, se promenait dans le jardin d'Éden. el se plimba în grădina Il Eden. voit le lion. Și a văzut Le lion leul. peut bouger sa queue. Leul putea să Adam, miște il part, il fata touche le lion. și leul putea Il să était atingă le leonul. patron. Leul. Tout El era était en patron, el ordre. era, tot era bine. Tout était calme. Totul era liniștit. Il voit un chien. Vedea un Il regarde le câine, chien comme se ça. uita la câine. Oh Adam, s'il voulait arriver quelque part, Adam, dacă il n'avait vrea să pas meargă besoin undeva, d'avion. nu avea nevoie de avion. Il était là. Il era Un acolo. petit Dieu. El era un mic Tout lui Dumnezeu. obéissait. Toți l-ascultau. Bien-aimé frère, Fraților. il n'avait ni des douleurs, Nu avea nici ni dureri, maladies. nici boli. Il était là sur la El terre. era acolo pe pământ. Adam, il était là. Il Era acolo, marchait. el umbla. Il ne pouvait pas pleurer, les larmes El nu venaient putea să d'où? plângă. De unde să vină la Pouvaient venir lacrimi? d'où? De unde să vină? Oh, j'ai faim. O, mi foame. Avant la chute, Înainte de Adam cădere, était calme. el era liniștit. Frère, aucune peine, Nicio, aucune maladie. nicio boală. Oh, allons à la cimetière, allons enterrer notre stai să enfant. mergem la Il n'y avait cimitir să pas. rupăm copilul. Oh, Nu ma era femme, așa Ève, elle ceva. est morte. Avant sau ça, avant la chute, il soția n'y mea, avait pas Eva, ces e mortă. choses. Nu era Les aceste lucruri. cimetières Sau sont venus cimitire. après la chute. Au venit după C'est la cădere. cause du péché Din cauza qui a amené le păcatului. cimetière, O qui a amené atunci les hôpitaux Erasme, Saint-Luc. sau spitalele Ça, erau c'est le Saint-Luc. péché. Ăstea au fost Mais păcatul. avant ça, Dar înainte il de n'y asta, avait pas. nu a fost nimic. Adam, Adam, il était là bien el calmement. era acolo bine, sânța Tout bine, lui liniștit. obéissait. Toată lumea l-asculta, totul Satan, și un satana, méchant, unul rău. il regardait toujours comme ça. El se uita la el, Comment je vais la voir? cum să-l prind eu? Comment je Cum vais la să-l prind voir? eu? Comment? Cum? Il faisait ses tactiques. El își făcea tacticile lui, Comment je vais faire là? cum să fac? Un jour, Și într-o zi, mes sœurs, surorile mele, vraiment, c'est quand même un conseil. este un Mes frères, frații mes mei, sœurs, si surorilor, vous n'avez rien à faire en ville, dacă nu aveți Restați nimic de la făcut în oraș, stați priez, acasă, lisez, restez au calme. rugați-vă, citiți, stați la liniște. Ève se Eva. retrouve, c'est de quel côté? În ce parte era ea? L'homme sort. Omul a ieșit? Où était Adam? Unde era Adam? Frère, marche aussi Frère, avec c'est ta femme. Hein. Frate, umblă și merge și plimbă-te și tu cu nevastă ta. Ah. Où était Adam? Unde era Adam? Il sort. El a plecat, a ieșit. Il commence. Bonjour. Și atunci el a început. Dieu a-t-il réellement dit? Dumnezeu te-a mințit? Non, tu sais, Tu știi? le raisonnement commence à Atunci s'ouvrir. a început C'est pourquoi gândirile. ne discutez pas avec la parole. Să nu discutați cu cuvântul. Ne vous mettez plus Să nu vă mai avec des gens. puneți Bon, oameni. nous allons
discuter. O să discutăm. Il n'y a plus ce Nu temps-là. mai avem acest timp. Aujourd'hui, Astăzi, les vrais élus, ils adevărații croient la parole. aleși cred cuvântul. Oh, discutons un peu sur les ministères O de să frère Franck. Bon, discutăm un pic de slujba fratelui Frank. moi, je viens avec toutes O, les brochures. eu viu cu toate Mon frère Branham a broșurile, unde parlé. fratele Branham a zis, L'esprit de vérité, Duhul il viendra adevărului. que vous vous mettez là. L'autre, il vient là. ăla vine cu un teanc, Si ăla c'est cu un teanc. quelqu'un qui n'a jamais cru à ce message, cineva care nu a bon, nous crezut pouvons lui acest mesaj. parler. Și atunci noi Mais putem vous voyez une assemblée, vorbim. une autre assemblée, vous voulez mettre Noi- des brochures, noi vedem cu vous adunare, mettez, vine cu vous una, commencez à una. faire des débats. Și atunci încep o Non. dezbatere. Nu, Les choses de Dieu, lucrurile lui c'est Dumnezeu par este révélation. prin descoperire. Où est-ce que le voleur a la croix discuter les choses? Tâlharul de pe cruce a văzut Lorsque aceste lucruri. Dieu lui a révélé, Dumnezeu il i-a a ouvert descoperit, ses yeux, i-a deschis il a ochii vu. și el a văzut. Il dit, souviens-toi de moi. Adu-ți aminte de mine. Mais l'autre bandit, Dar celălalt tâlhar, lui non. el nu. Mais ils étaient au même endroit. Dar erau în același Vous loc. pouvez être dans la même salle. Puteți să fii în aceeași Ce sală, matin, în această assis dimineață, là, așezați la acolo, parole sort. cuvântul Toi tu dis iasă, și Amen, când tu spui l'autre il amin, rejette. și ălalt spune nu. Deux bandits étaient à la croix avec Doi Jésus. tâlhari erau pe cruce cu Isus. Mais pourquoi l'autre, Dar de ce unul pas l'autre? și de ce nu la altul? Ălălalt. C'est pourquoi la parole est claire. De asta cuvântul este Deux clar. seront dans un lit, Doi vor fi într-un l'un pat, partant, l'autre restera. unul va pleca, unul va rămâne. C'est pourquoi De le aceea, salut est mântuirea individuel. este individuală. L'homme à son côté il se bat, Unul la fel, femme se bat, bărbatul cu partea les lui se enfants. zbate, femeia se zbate, copii la fel. Sinon vous serez surpris. Dacă nu veți fi Pour uimiți. toi, De ce? la sœur Sora est allée à la toilette, o merge la elle toaletă, va revenir ea va reveni depuis 2 heures, după 2 ore, 3 heures. 3 ore. Je dis qu'est-ce qui se passe? Tu ce se întâmplă? Bon, elle va revenir. Ea vine. Peut-être elle prie, elle est en bas. O, poate ea se roagă, dar ea 4 va ore. veni. 4 ore. Personne n'est Și ea pris. nu vine. Tu sors de la chambre, Ieși din la cameră, toilette ouverte. vezi că toaleta Salle este de bain, deschisă, personne. baia este Tu deschisă, descends, nimeni. personne. Cobor jos, nimeni. Qu'est-ce qui se passe? Ce se întâmplă? Tu ouvres la chambre des enfants. Tu te uiți la camera la copii, S'il y avait ceux qui priaient sérieusement, dacă erau les ea pointes care... sont vides. Și tu vezi că nu mai e nimeni. Frère, frère, là Fraților, tu seras sérieux. atunci vei fi serios. Tu vas regarder en haut, Tu te en vai bas, uita tu sus și regardes, jos, tu prends le téléphone. iei Tu appelles telefonul, un frère. suni pe un frate. Le téléphone sonne. Telefonul sună, Là, c'est sa femme qui décroche. atunci soția lui răspunde. Toi, c'est la femme qui est partie. Tu la De ție s-o l'autre plecat côté, nevasta, c'est l'homme qui est parti. Și C'est la partea femme qui altă, décroche. bărbatul a plecat. Alors vous commencez à vous consoler. atunci voi vă Qu'est-ce qui se consolați passe? amândoi. Ce se întâmplă? Je ne comprends rien, je ne le vois pas. Nu, Dis-moi mai si știu, je nu, ne nu vois mai pas. văd, nu Bon, știu. attends, je viens chez toi. E, Tu prends ta așteaptă că vin la voiture. tine. Vous Mie voulez îmi vous place. consoler. Vreți să vă Consolez-vous. consolați. Soyez Consolați-vă. sérieux. Fiți serioși. Soyons sérieux. Fiți serioși. Jésus revient bientôt. Iisus vine în curând. Soyons sérieux. Să fim Mais ce serioși. que nous disons va Ceea ce arriver. spunem o să se întâmple. Ça va arriver. O să se întâmple. Ça va arriver. Soyons sérieux. Prenons les Să choses au fim sérieux. serioși, să luăm lucrurile serios. Arrêtons les cinémas. Să ne oprim cu Ne cinema. fabriquons pas la sainteté à l'église. Nous fabriquons À la sfințirea la maison adunare. des lions et des lionnes. La Soyons casă sunteți leu sérieux. și leoaică și aici fiți serioși. Qu'il ait vraiment pitié de nous, mon frère. Să Soyons ai milă sérieux. de noi, fraților. Să fim serioși. Prenons ça au Să sérieux. luăm asta în serios. Mes jeunes sœurs et frères, Surori tinere și frați. le matin, tu te laves. Dimineața te speli. Papa, Tată, dépose-moi à l'école. du-mă la școală. Rien du tout. Nimic. Papa, Tată, je du-mă la vais en școală. retard. Ajung Rien du târziu. tout. Nimic. Vous ouvrez la porte. Deschizi ușa. Papa n'est pas là. Tata nu Par mai la este. fenêtre, il y a la voiture. Vei o Qu'est-ce pe que geam, tu mașina vas e acolo. faire? Ce vei mai face tu atunci? Qu'est-ce que tu vas faire? Ce vei mai face? Ressaisissez-vous, réveillez-vous. Treziți-vă. C'est encore le temps de la Mai este încă grâce. timpul de har. Mettez vos vies en Puneți-vă ordre. viața în ordine. Ce jour-là, În ziua ça sera aceea terrible. va fi, Mais ça sera la joie pour les élus. dar va fi o bucurie pentru cei aleși. Oh, mes frères et sœurs, Frați și surori, que Dieu nous aide. Domnul să ne ajute. Et l'Écriture nous Și dit, Scriptura ne spune, l'un des vieillards me dit, unul din bătrâni ne pleure point. îmi spune, nu plânge, Voici le lion iată de leul la tribu de Judas, din împărăția lui le Iuda rejeton de David. și 5. Verset 5. Chapitre 5. Oui. bătrânii i-au zis, nu plânge, iată leul din seminția lui Iuda, A vaincu pour ouvrir le livre, et c'est cette source.
Rădăcina lui David a biruit să deschidă cartea și cele 7 peceți ale ei. Et je vis au milieu du trône Și la mijlocul între scaunul et de des quatre domnie, êtres vivants, cele 4 făpturi au milieu vii des vieillards, și între bătrâni, un agneau qui am était comme văzut immolé. stând în picioare un miel. Il avait 7 cornes, Părea 7 yeux, junghiat și avea 7 coarne. qui sont les 7 esprits de Dieu, 7 ochi care sunt cele 7 duhuri ale lui Dumnezeu envoyés par toute la terre. trimise în tot pământul. Il vint, El a venit l'agneau, și a luat c'est l'agneau. mielul, Il prit le livre a luat de la cartea main droite din mâna de dreaptă celui a celui qui était assis sous le trône. ce ședea pe scaun de domnie. Allons au verset 9. E la versetul 9. Il chantait un cantique nouveau en Și disant, cântau o cântare nouă și ziceau: tu es digne vrednic de prendre ești le tu livre să iei cartea et d'en ouvrir le sceau, și să-i rupi pecețile, car căci tu as été immolé ai fost junghiat, et tu as racheté pour Dieu ai răscumpărat pentru Dumnezeu par ton sang cu sângele tău des hommes oamenii din de orice toute seminție, tribu, de toute langue, de orice de limbă, tout peuple, din orice de norod toute și nation. din orice neam. L'a racheté L-a răscumpărat. des hommes, A răscumpărat de oamenilor, Wallons, de valoni, des Flamands, flamanzi, des Roumains, români, des Congolais, des congolezi, Sénégalais, des senegalezi, Camerounais, Camerounais, des Allemands, nemți, des Français. francezi, Qui d'autre, mes frères? Des Burundais, Burundais, des Rwandais. rwandezi, Qui d'autre? ce mai Des Zambiens. ambieni, Toute la terre, tot toute pământul, nation, toate de tout națiunile, peuple, toate de popoarele, toute din langue. toate limbile. Tu parles quelle langue? Ce limbă vorbești Toi, tu? tu parles roumain. Tu vorbești Moi, je românește, parle eu français vorbesc ou franceză lingala. sau Il lingala. nous a rachetés. El ne-a răscumpărat. C'est ça qu'il a fait. Asta a făcut El. Que Dieu nous aide, bien Domnul mes să ne frères. ajute, fraților, De toute din langue, toate orice limbă, de tout peuple. din orice popor. C'est pourquoi, mes frères, Din asta, dans fraților, l'église de în Dieu, biserica lui il n'y a Dumnezeu pas de tribalisme. nu este tribal. Non. Non. Si Dieu appelle quelqu'un Dacă Dumnezeu qui cheamă vient pe de cineva, l'Asie, vine din il Asia. est mon frère. El este fratele meu. Son sang Sângele a lui fait de a nous făcut din noi un royaume o împărăție de de sacrificateurs. răscumpărători. Il n'y a pas de tribalisme. Nu este tribalism Vous aici. trouvez tout un groupe de gens là. Găsiți un grup, C'est de quel coin? din ce parte sunt Ils ei? bloquent tous les postes. Ei blochează Ça, toate ce n'est pas dans posturile. l'église de Dieu. Nu, asta nu este în biserica lui Que Dumnezeu. tu viennes d'où? Că de oriunde vii tu. Non. Nu, On n'est pas là pour cela. suntem aici pentru Un asta. groupe. Oh, Vous trouvez acel- un groupe de Kassaïens là. Găsiți un grup de casaieni acolo. Non, non. Nu, Il n'y a pas de tribalisme. nu suntem Il n'y a tribali. pas de clan. Nu suntem clanuri. Arrêtez l'esprit des clans. Opriți-vă cu duhurile de clanuri. Toute langue, Orice limbă, tout peuple, orice de toute norod nation. și orice neam, mes frères et sœurs, frați și surori, arrêtons l'esprit des clans. opriți-vă cu duhurile de clanuri. Vous vous invitez seulement vous-même. Vă Non, invitați numai pe voi, toute langue, orice limbă, toute langue. orice limbă. N'invite pas seulement les mêmes que tu parles la même langue. Nu invită numai pe cei care vorbesc aceeași limbă. De tout peuple Orice popor, et de toute nation. orice neam. Tu as fait d'un royaume Ai făcut din ei o împărăție și preoți pour notre Dieu. pentru Dumnezeu. Ils régneront sur la terre. Și ei vor împărăți pe pământ. Nous avons montré Am arătat qu'avant la chute, că înainte de cădere, Adam et Ève Adam și ne Eva connaissaient aucune nu cunoșteau maladie, nicio boală, aucune souffrance, nicio suferință. connaissaient rien. Ei nu știau nimic. Mes bien-aimés frères, Prea iubiților, mais dar lorsqu'il est tombé, când el a căzut, il a perdu ces choses. el a pierdut aceste lucruri. Il a perdu ces El a choses. pierdut aceste lucruri. Le jour qu'Adam est tombé, În ziua când Adam a căzut, frère, fraților, la moustique qui ne pouvait pas le piquer. țânțarul nu mai putea să-l Il pouvait voir înțape. une moustique qui vient. Tic, tic. Putea să vină un țânțar să-l Qu'est-ce qui se înțape. passe? C'était fini. Atunci era gata. Il voit le lion. Ah, bah, Il le commence lion. à devenir méchant. O venit leul să fie rău. Lui, El, qui s'approchait même du lion. el care s-a apropiat de leu. Aujourd'hui, Astăzi- l'homme fuit le lion. Omul fuge de leu. Aujourd'hui, Astăzi- l'homme fuit un serpent. Omul fuge de șarpe. Aujourd'hui, Astăzi- l'homme a peur. Omul are frică. Lui qui était le maître de tout, El care era stăpânul de toate lucrurile. par sa chute, Prin căderea il a lui, tout perdu. el a pierdut tot. Mais, Da. gloire soit rendue à Dieu, Gloria lui Dumnezeu. parce que nous savons une Pentru că știm chose. un lucru. Allons du rétablissement de toutes choses. Când se va pune toate lucrurile Tout sera de tot nouveau va fi ainsi. din nou așa.
Apocalypse 21. Apocalipsa 21, Regardez. uitați-vă, Avant le rétablissement de toutes choses. înainte de stabilirea toate lucrurile, Frère, il en sera de nouveau ainsi. va fi din nou așa. Apocalypse 21, Apocalipsa 21, verset 3. versetul 3. J'entendis du Și am trône auzit un glas tare une forte voix qui disait, care ieșea din scaun de domnie și voici zicea: le tabernacle de Dieu iată cortul lui Dumnezeu avec les hommes. cu oameni. Il habitera avec eux El va locui cu ei et ils seront son peuple. și ei vor fi poporul lui. Dieu lui-même Și sera avec Dumnezeu eux. însuși va fi cu ei. Ah. Avant la chute, Înainte de cădere, il descendait le soir. el cobora seara, Il y avait une communion, era o părtășie, une harmonie. o armonie, C'était le ciel sous la terre. era cerul pe pământ. Il parlait avec eux comme ça. El vorbea cu ei așa. Il y avait une belle harmonie, Era o armonie frumoasă, une belle communion. o părtășie. Vous savez, Voi știți, quand quelqu'un sort de la parole, când cineva iasă din cuvânt, vous verrez la personne veți vedea persoana commencer à fuir l'assemblée. că atunci fuge de adunare, se cam Il commence à ferește, fuir la présence de Dieu. se ferește de prezența lui Dumnezeu. La personne qui était souvent à l'église, Cineva care era tot timpul vous verrez prezent, même sa marche va changer. vedeți că și calea ei se va schimba. Lorsqu'il descend, Când el coboară, il n'a plus trouvé Adam el nu l-a mai văzut pe Adam, à son poste. la postul lui, la Il dit, locul mais lui. comment ça? Cum așa? Comment l'assemblée est vide aujourd'hui? Cum adunarea este goală astăzi? Mais chaque soirée, il est là. Dar fiecare seară el e aici Mais on se retrouve vide. și ne găsim goi, Vide. goi. Adam! Adam, Où es-tu? unde ești tu? Il dit, oh! Ha! Je suis caché. Sunt ascuns. Pourquoi? De ce? Pourquoi es-tu caché, Adam? De ce ești tu ascuns? As-tu touché Ai atins tu à l'arbre défendu? ai atins tu acel pom. Ah! La femme que tu as mis! O femeie care tu ai pus-o, Vous savez, voi știți, c'est comme dans un couple. ca și când într-o familie, într-un cuplu, Il suffit este de ajuns que l'homme că omul, bărbatul, reconnaisse să-și recunoască ses torts, greșelile, la femme femeia, ses torts, greșelile, 20 minutes, 20 de minute la réunion prend fin. și atunci adunarea se termină. Fini. Oui, C'est frère, terminé. je reconnais. Da, frate, recunosc, J'ai mal agi. eu am reacționat Que Dieu me pardonne. greșit, Domnul să mă ierte. Il dit à sa femme, El spune la nevasta lui, pardonne-moi. iartă-mă, Vous voyez la femme? și vedeți Il dit, moi femeia, aussi, și eu, je reconnais. eu îmi recunosc, La. acolo, Pardonne-moi. iartă-mă Fini. și totul este bine. Se Fini. termină. C'est court comme ça. Fini. Este scurt, este... Et ça, Și asta, c'est la grâce de Dieu. asta este harul lui Dumnezeu. Fini. Nous pouvons plus avoir des discussions parmi nous. Noi nu mai putem să avem discuții și Nous certuri printre sommes noi. à la fin. Noi suntem la sfârșit. Des discussions qui ne terminent plus. Discuțiile și certurile care nu se mai opresc. Et s'il revenait, Dar dacă el ar veni, il vous trouverait dans quelle în position? ce stare vă găsește el? Dans quelle position? În ce stare vă Mais găsește est-ce que el? vous pensez à ça? Vă gândiți voi la asta? Ce ne sont pas des fables. Nu sunt povești. S'il revenait, il est Dacă toujours el ar dans des veni débats. și tu sunteți tot în certuri și în dezbate, Quand est-ce que tu vas prier? când te vei ruga tu? Quand est-ce que tu vas te préparer? Când te vei pregăti tu? Avec un cœur lourd. Cu o inimă așa grea. Tu n'as plus le temps de prier. Tu nu mai ai timp să te Tu n'as plus le rogi, temps de tu lire. nu mai ai timp să citești, Même de te consacrer. chiar și să te Il n'y a plus de temps. consacrezi. Nu mai ai timp. Vous vous préparez comment? Cum vă veți pregăti? Dans des discussions. În discuții. Non. Nu. Recherchez la paix avec tous. Căutați pacea cu toți. Jésus-Christ revient bientôt. Iisus vine în curând. Adam, Adam dis la femme que tu as mise. a spus, femeia care tu ai pus-o, Vous connaissez la suite. voi știți mai departe. C'était un chaos. A fost un haos. Il a perdu ses choses. El a pierdut tot. Il a été même chassé du jardin. El a fost și dat afară din grădina Eden. Mais Dar on le chasse. l-au dat afară, Mais on lui donne une promesse. dar i-au dat o făgăduință. Lisons cela. Să citim asta. Genèse 3:15. Geneza 3:15. Geneza 3:15.
14. L'Éternel dit au serpent, 14. Domnul Dumnezeu a zis puisque tu as șarpelui, fait cela, fiindcă ai făcut lucrul acesta, tu seras maudit blestemat ești entre tout le bétail. între toate vitele. Le serpent était maudit, Șarpele a fost blestemat. mais pas Adam. Dar nu Adam. Non. Nu. Non, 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 non. Nu. Quand tu es béni, Când tu ești binecuvântat, tu es béni. ești binecuvântat. C'est pourquoi De aceea, le serviteur fidèle et prudent, robul il credincios și înțelept, restera fidèle el et va prudent. rămâne înțelept. Quand Dieu te sauve, Când Dumnezeu te mântuie, sauve. El te va mântui. Dieu ne peut pas te sauver et te perdre. Dumnezeu nu poate să te mântuiască și să te piardă. Non, non. Nu. Que Dieu nous aide. Domnul să ne ajute. Les gens, oh non, ouais, le serviteur fait, Oh, il peut être méchant. El Le poate să verset fie 48, rău. ça c'est faux. Ăsta este fals. Il est fidèle et prudent. Il est fidèle et prudent. El este rob credincios. Quand Dieu te sauve, Când même Dumnezeu te si tu salvează, tombais, chiar dacă cazi, tu es sauvé. tu ești mântuit. Frère, là c'est dur. Este C'est là greu. que les gens de grâce, ils voient là. Atunci, oamenii din har Mais îi c'est une văd. vérité. Dar este un adevăr. Un élu, Un il est ales, élu. este Même ales. quand il chute, il reste Și élu. când cade, rămâne Mais ales. la condition qu'il est élu, Dar le condiția că este Saint-Esprit ales, en lui va le În relever. el îl va ridica. C'est une vérité. Este un adevăr. Alors, celui qui n'est pas élu Acel care nu este dira ales, alors, el vei je spune, peux retourner dans les bars. eu vă mă C'est la duce preuve que tu în n'es pas baruri. élu. Asta înseamnă că nu ești ales. Parce qu'un Pentru că élu un ales est caractérisé dans la pratique, este și în practică. dans une vie digne de l'évangile. Într-o viață C'est vrednică par de là qu'on voit Evanghelie. les élus. Și prin asta vedem aleși. Ils aspirent à la sainteté. Ils Ils aspirent à la aspirent, sainteté. ils aspirent. Ils aspirent. Îi aspiră. Parce que Dieu est Pentru saint. că Dumnezeu este sfânt. C'est ça les élus. Ăsta este alesul, Frère, fraților. il a maudit le El serpent. a blestemat șarpele, Tu seras maudit vei fi blestemat. entre tous les animaux des Între champs. toate vitele și între Tu toate marcheras sous fiarele ton de pe câmp, ventre. în toate zilele Tu mangeras de vieții la poussière tale, de tous les jours de ta vie. să te târiești pe pântece și să mănânci Je țărâni. mettrai inimitié entre toi et la femme. Vrăjmășie voi pune între tine și femeie, Ah, entre ta postérité între sămânța et sa ta postérité. și sămânța ei. Et celle-ci Aceasta t'écrasera la tête îți va zdrobi et capul tu lui blesseras le talon. și tu îi vei zdrobi călcâiul. Mes frères, Fraților, ce jour-là, în ziua aceea c'était terrible. a fost ceva îngrozitor, puternic. C'était terrible. L'homme est tombé. Omul a căzut, bărbatul a căzut, Il a perdu el a pierdut la position élevée qu'il avait. poziția cea mare care el a avut-o, C'était fini. a fost gata. Il est tombé maintenant malade. El a căzut bolnav. Après là, Și după aia, vous voyez Caïn vedeți pe Cain, qui tue Abel. care l-a omorât pe Abel. C'était fini. C'était vraiment... C'était fini. A fost gata. Il lui même un premier meurtre. Care i-a promis și Chose omul qu'il n'y avait pas. lucru care nu a fost. Caïn a tué Abel. Cain l-a omorât pe Abel. Mes frères, Frații, c'est quel cœur. ce inimă! Beaucoup de gens, Mulți oameni ils aiment à la manière de Caïn. iubesc în felul lui Cain. Mais celui qui est né de nouveau Cel care este născut din nou n'est pas un meurtrier. nu este un ucigaș. Il est né de Dieu. Este născut din Dumnezeu. Oui, il a la sémence Da, divine en el are lui. sămânța divină în el. Il n'est pas jaloux. El nu Ah! este gelos. Caïn était jaloux Cain de voir era gelos să que ce vadă qu'Abel faisait ceea ce Abel făcea. était bien, El era bine. était agréable. El era, Au lieu de chercher la face de în Dieu, loc să caute fața lui Dumnezeu, c'est de tuer Abel. era să omoare pe Abel. Vous voyez la nature de Caïn. Vedeți natura lui Cain. Ils disent que je t'aime, O zice, eu te mais il te iubesc, tue. dar el te omoară. Ça, c'est la manière de Caïn Asta d'agir. este, a fost felul lui Cain. Mais ceux qui aiment Dar cei à la ce manière iubesc de Dieu, în felul lui ce ne Dumnezeu sont pas des meurtriers. nu sunt ucigași. Ah, ils cherchent la face de Dieu. Ei caută fața lui Dumnezeu. Ils prient en tout temps. Ei se roagă în tot timpul Sois favorable aussi à moi, oh Dieu. și spune fii Ils favorabil se și mie, soumettent à Doamne. Dieu. Ei se supun lui Ils jeûnent, Dumnezeu. ils prient, ils Ei chantent. ei se roagă, ei Ils restent postesc, en ei adoration. cântă, ei rămân în închinare. Jusqu'à ce que Dieu va aussi agir dans leur vie. Până când Dumnezeu va reacționa și în viața lor. Mais Caïn n'a pas fait ça. Dar Cain nu a făcut așa. Il a trouvé le chemin le plus. Il dit, je vais tuer.
găsit calea cea mai... Le premier îl meurtre vei s'est fait omorî. sur la terre. Caïn Cain l'a tué. l-a omorât. Mes frères, Frații mei, ça, asta c'est la conséquence du péché, asta e de l'incrédulité, consecința păcatului, l'incrédulité de necredinței, mauvaises choses, necredința la lucrurile rele, péché originel. păcatul original. C'est une très mauvaise chose, Este l'incrédulité. un păcat, este ceva foarte Dieu rău, nous demande necredința. d'obéir. Dumnezeu ne cere să ascultăm. L'incrédulité, non. Necredința nu. Et nous voyons ces choses. Și noi vedem aceste lucruri. Mais non, mes frères, lisons le psaume 49. Să citim psalmul Lorsque l'homme est 49. tombé, Când omul a căzut, il fallait qu'il y ait maintenant un parent rédempteur, quelqu'un qui pouvait trebuia le să racheter, fie un părinte răscumpărător. quelqu'un qui pouvait le racheter. Cineva care putea să-l răscumpere. Le psaume 49, le verset 8. Psalmul 49 cu versetul 8. Ils ne peuvent se racheter l'un l'autre. 8. Dar versetul 7 la noi. Dar nu pot să se răscumpere unul pe altul, Ni donner à Dieu le prix du rachat. nici să dea lui Dumnezeu prețul răscumpărării. Le rachat de leur âme est cher Răscumpărarea sufletului lor este așa de et scumpă n'aura jamais lieu. ca să nu se va face niciodată. 1 Corinthiens 6. 1 Corinteni 6. 1 Corinthiens chapitre 6, 1 Corinteni 6 le verset 20. cu versetul 20. Car Căci vous avez été rachetés un grand prix. ați fost răscumpărați cu un preț. Glorifiez donc Dieu Proslăviți dar pe dans Dumnezeu votre corps în trupul et dans votre și în esprit Duhul vostru, qui appartient à Dieu. care sunt ale lui 1 Dumnezeu. Corinthiens 7, 23. Și 1 Corinteni 7 cu 23. Vous avez été rachetés un grand prix. Voi ați fost răscumpărați, Ne devenez pas esclaves des nu vă hommes. faceți, dar robe ai oamenilor. Que chacun, Fiecare, frère, fraților, demeure devant să Dieu rămână cu dans Dumnezeu l'état où il în était appelé, starea în care era când a fost dans chemat. l'état où il était lorsqu'il était appelé. Amen. Nous avons été rachetés à un grand prix. Ne-am fost răscumpărați cu un preț mare. Ne soyez pas esclaves Să nu fiți rob des hommes. ai oamenilor. Ne soyez pas esclaves Să nu fiți rob du monde. ai oamenilor. Ne soyez pas esclaves Să nu fiți rob de la cigarette. a țigării. Acceptez votre liberté. Acceptați-vă libertatea. Mes frères et sœurs, Frați și surori, nous avons dit, revenons maintenant à Noi am Apocalypse 5 spus- pour terminer. Apocalypse chapitre 5, Apocalipsa 5 să terminăm, à partir du verset 9. de la versetul 9. Ils chantaient un cantique nouveau en disant, Și cântau o cântare nouă și ziceau, tu es digne vrednic de prendre le livre, ești tu să iei cartea d'en ouvrir les sceaux, și să-i rupi pe cețile, car căci tu as été immolé ai fost junghiat et tu as racheté pour Dieu și ai răscumpărat pentru Dumnezeu. par ton sang Cu sângele tău, des hommes oamenii de toute tribu, din orice de seminție, toute langue, orice limbă, de tout peuple din orice norod et de toute și nation. de orice neam. Notre Rédempteur Răscumpărătorul nostru a accompli a îndeplinit l'œuvre de la lucrarea rédemption răscumpărării. comme cela a été écrit Asta a fost scris dans Ésaïe 42 în Isaia 42 et confirmé și confirmat dans Matthieu 12. în Matei 12. Lisons Ésaïe 42. Să citim Isaia 42. Cette écriture Acea scriptură qui a fait couler donc Ésaïe 42. Ésaïe chapitre 42. Isaia, capitolul 42, Notre Rédempteur răscumpărătorul nostru a accompli a îndeplinit la rédemption răscumpărarea. comme cela a été écrit. Asta a fost Lisons scris. d'abord Ésaïe 42. Să citim Isaia 42. Voici mon serviteur Iată robul meu que je pe soutiendrai. care îl sprijin. Frère, Fraților, un homme qui vient s'asseoir un ici. om care vine și așede Mais ça c'est grave. aici este grav. Ça c'est grave. Este grav. Il dit voici mon serviteur que je Iată soutiendrai. robul meu pe care îl sprijin, Mon élu alesul en meu, en qui mon âme prend plaisir. găsește plăcere sufletul meu, J'ai mis mon esprit sur lui. am pus Duhul meu peste el, Il annoncera la justice aux el va nations. vesti neamurile Il n'écrira judecata,
il ne lèvera point la El nu va voix striga și nu-și va ridica glasul. et Și nu ne va la fera face point entendre dans les rues. să se audă pe ulițe. Il ne brisera point le roseau cassé. Trestia frântă nu va zdrobi. Il n'éteindra Și point la mucul mèche qui care brûle va arde encore. încă nu-l va strânge. Il annonce la A justice vestit selon la vérité. Judecata după adevăr. Il ne se découragera El point nu va slăbi et ne se relâchera și point nu se va lăsa. jusqu'à ce qu'il ait établi la Va justice așeza dreptatea pe sur pământ la terre. și ostravele Matthieu vor 12. nădăjdui în legea lui. Matei Cela a été 12. écrit, Asta a fost scris annoncé și anunțat dans Ésaïe și 42. vestit în Isaia 42 Et cela și s'est asta confirmé dans Matthieu chapitre s-a 12. confirmat în Matei Nous pouvons 12. le lire dans Matthieu 12. Matei capitolul 12. Matthieu chapitre 12. Matei capitolul 12. L'Écriture nous dit, Scriptura ne spune, Matthieu 12, le verset 18, Matei 12 cu versetul 18 17 la à 17 21, la 21. afin que Ca să s'accomplisse se împlinească ce qui a été annoncé par Ésaïe le prophète. ce fusese vestit prin prorocul Isaia. care Voici mon zice, serviteur que j'ai choisi, iată robul meu pe care l-am ales, mon bien-aimé, prea iubitul en meu, qui j'aime, en qui mon âme a pris plaisir. în care sufletul meu își găsește Je plăcere, mettrai mon esprit voi sur pune lui. Duhul meu peste el Il annoncera la justice și aux va nations. vesti neamurilor judecata. Il ne contestera point, il ne criera point. El nu se va lua la ceartă Et personne și nu va striga n'entendra sa voix dans les și rues. nimeni nu va auzi Il glasul ne pe brisera ulițe. point le roseau Nu cassé. va frânge o trestie ruptă Il n'éteindra point le lumignon qui fume. și nici nu va strânge un fitil care fumecă Jusqu'à ce qu'il ait fait triompher la justice. până va face să biruie judecata. Frère, Fraților, il n'éteindra point el nu va le lumignon qui fume. el nu va strânge un fitil care En d'autres termes, on fumecă peut dire până va face jusqu'à ce qu'il ait tout accompli. când nu va îndeplini totul. Frère, ceci concerne notre Seigneur Jésus-Christ. Asta este vorba despre Iisus Hristos. Pas un homme ordinaire Non, qui non. sort de n'importe où, Ia să dea o qui lume. s'assied dans Isaïe Să 42. pune el Non! acela în Isaia Ça a 42. été annoncé A du fost Rédempteur. vestit de la răscumpărător. Et c'est là, Și nous asta pouvons le voir, c'est confirmé dans Matthieu putem să 12. vedem că se confirmă în Matei Jusqu'à 12. ce qu'il ait Până- tout accompli. Când totul s-a îndeplinit. Ah, c'est pourquoi la croix, De ce la cruce notre parent rédempteur, Părintele nostru pouvait crier, putea să strige? tout est accompli. Totul s-a isprăvit. Bien-aimés frères, Prea iubiților, n'interprétons rien. să nu interpretăm, Laissons chaque écriture à sa să place. lăsăm orice scriptură la locul ei. Amen. Amin. Mes frères et sœurs, Frați și surori, Jean pleura. Ioan a plâns. Il a vu qu'il était perdu. El a văzut că a fost pierdut. Il fallait quelqu'un qui soit Și digne trebuia cineva care este pour vrednic qu'il prenne le livre să ia acea carte et briser, ouvrir le livre, briser le și sceau. să rupă pe cețile. Il a vu personne. Acolo nu a văzut nimic. Il fallait qu'une personne qui convenait, qui soit digne. Trebuia ca cineva să fie vrednic, Comme Boaz. ca și Boaz, Hein? Qui était le parent rédempteur. care a fost părintele răscumpărării. Boaz Boaz représentait Christ. reprezenta pe Hristos. C'était un homme puissant. Era un om Un puternic, homme riche. un om bogat, Un homme digne. un om vrednic. Ah oui. Il fallait quelqu'un comme ça. Trebuia cineva așa. Jean a vu que c'était fini. Ioan a văzut că era Il dit c'est fini, nous sommes des malheureux. gata, suntem niște dăcăjiți. Personne n'était digne. Nimeni n-a fost Même de regarder, juste regarder le livre. Să se uite măcar la Même carte. pas le toucher, le Nici să-l regarder. atingă, nici să-l Personne n'était trouvé digne. Nimeni n-a fost vrednic. Jean a commencé à pleurer. Ioan a început să plângă. Il nous fallait un parent rédempteur. Ne trebuia un părinte de răscumpărare. Alors Dieu lui-même Atunci Dumnezeu el a însuși pris la résolution a luat el de se faire un corps. și a făcut el un trup. Ah, l'invisible Invizibilul devint visible. devine vizibil. L'immortel Immortel se rend mortel. se face mortal. Dieu devint un homme. Dumnezeu a devenit un om. Quel amour le Père nous a témoigné. Ce dragoste Tatăl ne-a Pourquoi ce mărturisit. matin nous soyons De ce appelés în enfants de dimineața Dieu? aceasta suntem numiți copii al lui Dumnezeu. Si tu regardes Dacă tu te uiți et tu vois cela, și tu vezi ça va asta, te conduire à une décision.
te va conduce la o decizie. Abandonner le monde. Abandonezi lumea, Dieu lui-même. Dumnezeu el însuși, Frère, fraților, il abandonne, il quitte l'éternité. el a plecat din veșnicie. Il vivait seul. El trăia singur. Il se suffisait. A de ajuns cu Il el. n'avait besoin de rien. Nu avea nevoie de nimic. Il était là, le El Tout-Puissant. era tot puternic. Mais lorsqu'il voit l'homme chuter, Când a văzut pe om că cade în il păcat, sort de là. el a ieșit de acolo Il lui a un commencement. și atunci de acolo a fost Frères et sœurs, frați și surori. il prend un corps. El a luat un trup Il vient sur la terre. și a venit pe pământ, On a craché sur lui. l-au scuipat, On a parlé mal de au lui. vorbit de rău de el. Tout cela, Toate il astea poursuivait un but. era pentru o țintă. Quel amour. Ce dragoste, Alors mes frères, fraților, si vous continuez encore dacă că voi mai à continuați vivre comme le monde, să mai trăiți ca și vous lumea, habillez comme le să vă monde, îmbrăcați ca și lumea, mes frères et sœurs, frați și surori, nous ne venons pas faire le défilé de mode ici. noi venim să facem un Allez le defileu de faire mod ailleurs, pas aici. ici. Mergeți și faceți în altă parte, nu aici. Si tu as des beaux vêtements, va chercher ça Dacă ailleurs. ai haine frumoase, du-te Nous în ne altă voulons pas parte. voir ça ici. Noi nu vrem să vedem asta aici. Ici, nous voulons voir Noi vrem să la vedem sainteté. sfințire, Nous voulons voir Noi vrem să la vedem pureté des cœurs. curăția Nous voulons inimii, voir le Vrem să vedem Saint-Esprit à l'œuvre. Duhul Sfânt în lucrare. Nous voulons voir Noi vrem să la vedem puissance de Dieu agir puterea ici. lui Dumnezeu care lucra aici. Oui. Nous ne voulons pas voir ces choses. Noi nu vrem să vedem astea. Vous nous sortez avec des modèles, des modèles, Voi des știți- modèles, des modèles. ieșiți cu Comme model ça, așa, comme cu ça. model așa. Des cheveux par là, par Părul là, așa, comme ça, încolo. comme ça. Et votre âme est où? Și sufletul vostru unde Votre este? âme est où? Unde este Vous sufletul passez des vostru? temps et des temps. Voi petreceți Miroir, timp în tout ça. oglindă. Vous faites ça, Și vous faceți faites ça. asta. C'est bien. Este bine. Vous mettez cette jupe, c'est pas Puneți bon. acea Ce pantalon, rochie, c'est pas acea- bon. e On bun, fait acel ça, pantalon on e fait bun. ça, on tourne. Și ne- Mais votre âme est où? Dar unde este sufletul vostru? Réveillez-vous. Treziți-vă, Mes frères et sœurs, réveillons-nous. frați și surori. Jésus Treziți-vă. revient bientôt. Iisus vine în curând. Il n'y a pas de défilé de monde ici. Nu este un defileu de mod aici. Nous voulons voir Noi Dieu vrem să vedem pe Dumnezeu. agissant parmi son peuple. Să lucreze în mijlocul nostru. Que Dieu puisse nous aider. Domnul să poată să ne ajute. Jésus-Christ revient bientôt. Iisus vine în curând. Dans Ésaïe 43, Și Ésaïe 53, Isaia 53, le verset 4, versetul 4, il est écrit, este scris. Ésaïe 53, Isaia 55, Ésaïe 53, 53, Ésaïe 53, Isaia 53, verset 4 à 5. versetul 4 și 5. Cependant, Totuși, ce sont nos souffrances qu'il a portées. El suferințele noastre le-a purtat C'est de nos douleurs qu'il s'est și chargé. durerile noastre le-a luat Et nous l'avons asupra Lui. considéré comme puni, Și noi am crezut că este pedepsit, frappé de Dieu lovit de Dumnezeu et și humilié. zmerit. Mais Dar il était blessé El era străpuns pour nos péchés, pentru păcatele noastre, brisé. zdrobit pentru fără de legile noastre, Le châtiment pedeapsa qui nous donne la paix pe care ne dă est pacea tombé sur lui. a căzut peste Et El. c'est par ses Și meurtrissures prin rănile Lui que nous sommes guéris. suntem tămăduiți. Mes frères, Frații mei, cette parole, acest cuvânt c'est une parole de consolation. este un cuvânt de consolare. Il a changé notre mort El a schimbat moartea noastră en nous donnant la vie. și ne-a dat viață. Il a transformé El a transformat la malédiction necazul, en blestemul, bénédiction. în binecuvântare. Il a porté sur lui El a purtat pe el toutes les malédictions tot blestemul qui devaient tomber sur nous. care trebuia să cadă peste noi. Et Éphésiens dit, Și Efeseni spune, béni soit Dieu, binecuvântat să fie notre Dumnezeu, Père, Seigneur Jésus-Christ, Tatăl nostru Iisus Hristos, qui nous a bénis care ne-a de binecuvântat toute de bénédiction toate spirituelle binecuvântările spirituale dans les lieux célestes în locurile cerești en Christ. în Hristos. À la croix, Pe il cruce, a porté sur lui El a purtat pe El toutes les malédictions tot qui devaient blestemul tomber sur care lui. trebuia să cadă peste noi. Et en Și în Jésus-Christ, Iisus Hristos, nous sommes bénis. noi suntem binecuvântați. Frați și surori, Nous avons eu un parent noi am rédempteur. avut un părinte răscumpărător Frère, par son sang, prin sângele Lui, comme il est écrit dans 1 Pierre, cum este scris în 1 Petru, 1 Pierre 1, 1 Petru 1, le verset 18. 1 Petru 1, 1 Pierre 1, 18, 18.
1 Petru 1 cu Vous 18, savez că știți que ce n'est pas des choses că nu périssables, cu lucruri pieritoare, par de l'argent ou de l'or, cu argint sau cu que aur, vous avez été rachetés ați fost de la răscumpărați vaine manière de din vivre felul que deșert vous aviez hérité de vos de pères, viețuire pe care l-ați moștenit, mais par le sang de la părinții précieux de Christ, ci cu sângele comme scump al d'un lui agneau Hristos, sans défaut et sans tache. mielul fără cusur și fără prihană. Frère, Fraților, mais par le sang dar précieux prin de Christ, sângele prețios al lui Hristos, son sang a coulé. sângele lui a curs, Nos péchés ont été păcatele ôtés, noastre au fost effacés, șterse, pardonnés. iertate, Il nous a justifiés. El ne-a neprihănit. Dieu, Dumnezeu, l'invisible, invizibilul, devint visible. devine vizibil. L'immortel se Imortalul rend lui-même mortel. să face el mortal. Il devait mourir El trebuia să moară pour te racheter. ca să te Pour răscumpere, me racheter. să mă scumpere pe Mais mine. Dieu, en tant qu'esprit, Dar Dumnezeu, ca Duh, ne pouvait pas mourir. el nu putea să moară. Voilà pourquoi Iată de ce il devait devenir lui-même un homme. Il el s'est fait un trebuia să corps. devină el însuși un trup, să fie Quel un amour! om. Ce dragoste! Quel amour! Ce Il a dragoste! quitté la position qu'il El était. a plecat din poziția Il unde era s'est fait el. un corps El și-a făcut un trup pour venir te ca chercher. să te caute pe tine. Pourquoi n'acceptes-tu pas l'appel? De ce nu accepti tu Pourquoi apelul? continues-tu De ce nu à accepti tu marcher comme le chemarea? monde? Și nu vrei și continui tu să Pourquoi umbli ca lumea? continues-tu à vivre comme le De monde? ce continui tu să umbli ca Mes lumea? bien-aimés frères et sœurs, Frați și surori, que Dieu nous aide. Domnul să ne ajute, Dieu lui-même, Dumnezeu el însuși, lui-même, el însuși, quand la question était posée, când întrebarea a fost quand l'homme pusă, était tombé, când omul a căzut, personne ne pouvait trouver la solution pour nous. nimeni nu putea să găsească o soluție pentru noi. Lui-même, El il însuși a dit non, j'irai dit non. moi-même, mă voi duce eu, je les sauverai. îi voi Ésaïe mântui. 43 le dit, Isaia 43 spune, c'est lui-même, el notre însuși, Dieu, qui Dumnezeul nous nostru, sauvera. care ne va mântui. Mais comment devait-il le faire? Dar cum trebuia el să Parce qu'en facă? tant qu'esprit, il ne pouvait Pentru că pas. ca Duh, el nu En putea. tant qu'esprit, il ne pouvait pas verser le sang. Ca Duh, el nu putea Comment pouvait-il le faire? Cum putea el En să facă? devenant un homme. să devină un om. L'invisible, Invizibilul, celui qu'on ne peut pas el voir, care nu poți să vezi, devint visible. devine vizibil. Celui qui ne pouvait pas mourir, Cel care nu putea să moară, l'immortel. imortal. Frère, Fraților, en tant qu'esprit, ca Duh, il ne pouvait jamais mourir. El nu putea să En moară. tant qu'esprit, ca Duh, comment est-ce qu'on allait le clouer à la cum croix? puteau să-l pironească pe cruce? Lui-même El s'est însuși fait un corps. și-a făcut un trup. Bien-aimés frères, Frați și surori, quel amour et quelle grâce. ce dragoste și ce har. Alors, au nom du Atunci, Seigneur Jésus-Christ, în numele que lui Iisus chacun ce Hristos, matin ca fiecare în fasse această dimineață vraiment revienne un peu en lui-même. să vină în el însuși Une fille de Dieu, o fiică a lui un fils Dumnezeu, de Dieu, un fiu al lui vit Dumnezeu, une vie digne de trăiește o l'évangile. viață vrednic de Evanghelie. Que Dieu puisse nous Ca aider. Domnul să poată să ne ajute. Mes frères, il y a quelque chose que je ne comprends pas. Fraților, ceva ce eu nu înțeleg, On prêche, predicăm, on exhorte, îndemnăm, on prêche, predicăm, on prie. ne rugăm, Mais il y a toujours dar des tot timpul résistances. sunt rezistențe. En tout cas, il faudrait que vous arrêtez. Voi trebuie să vă opriți. Non, que Dieu nous aide. Domnul să ne ajute. C'est pas normal. Nu este normal. Et la chose la plus Și flagrante, lucrul care se vede mai ce n'est tare, pas les petits-enfants, nu copiii ăștia mici, c'est des mères de famille, dar sunt mame de familie, des femmes femei responsables, qui Responsabile, peuvent conseiller les jeunes, care poate să qui îi peuvent soutenir les jeunes, susțină pe acești mais tineri, qui troublent l'assemblée. dar ei C'est pas possible. nu Qui se poate așa troublent ceva, care l'assemblée. ei încurcă adunarea. En tout cas, c'est pas possible. Nu se poate. Que Dieu nous aide un peu. Domnul să ne ajute. Moi, je me demande comment même vous mangez la Sainte Seine. Eu mă întreb și cum mâncați Tu vecini. parles pas à une soeur, mais tu viens manger. Mais non. vous moquez de qui? Tu nu vorbești cu o soră și tu vii și iei cina. Dar de cine vă râdeți voi? Que Dieu ramène cette crainte. Ca Domnul să aducă acea Continuez à manger teamă. comme ça indignement. Comment quelqu'un Încerc- peut se continuați și justifier mâncați așa et nevrednic. dire Cum cineva moi poate să j'ai se pas de primească problème, și să mais spună, ne parlons eu pas à nu notre am soeur. probleme și ei nu vorbesc cu o soră. Et vous trouvez cela normal. Și voi găsiți asta normal. On prend la coupe, on boit. Luăm paharul și bem, Un jour, dar într-o zi frère, allons de l'avant.
să mergem înainte. Où est le problème? Unde este D'aller problema? vers. Să merg la Dieu était ton Christ, Dumnezeu este în réconciliant Hristos le și a monde. împăcat lumea cu sine. Celui qui est réconcilié avec Cel Dieu, care este împăcat cu Dumnezeu, automatiquement il est avec sa soeur. automat, el este cu sora lui. Que Dieu nous aide un peu là. Domnul să ne ajute un pic. Tu es réconcilié à Dieu, Tu mais pas avec ta ești soeur. împăcat cu Dumnezeu, Ça, dar nu c'est cu pas sora ta. l'évangile. Asta nu este Evanghelia. On ne comprend pas. Eu nu înțeleg. Faut qu'il y ait quand même une avance. Que les gens quand même avancent. Trebuie ca lumea să avanseze, să meargă înainte. Que Dieu nous aide. Domnul să ne ajute. Que Dieu nous aide. Domnul să ne ajute. Nous aurons Saint-Saint le mois prochain. La Mettons nos Nicolae vies vom en avea ordre. cina, să ne punem viața în ordine. Mes frères, et Fraților, vous trouvez les gens, și voi veți găsi Qui viennent, qui oameni disent, frère, care vă spune, l'assemblée n'avance pas. frate, adunarea nu Il avansează, y a nu des merge gens qui înainte. bloquent. Oameni care blochează. Jésus-Christ a dit, Iisus Hristos a spus, tu es Pierre, tu ești Petru, sur ce roc, tu ești piatră pe je acest bâtirai mon și église. pe această Les stâncă portes de voi l'enfer. zidi biserica mea. Frère, moi, Eu, toi, tu, en Christ, în Hristos et quelqu'un și cineva va te bloquer. poate să te blocheze. Là, toi-même, regarde-toi, tu te bloques Tu seul. însuși, uite, tu te blochezi singur. Les portes de l'enfer Că porțile ne iadului peuvent pas renverser l'église. nu poate să dărâme biserica. Même tous les démons de l'enfer Chiar și toți demonii ne din feront iad rien devant l'église de nu Dieu poate să vivant. facă înainte bisericii Dumnezeului cel viu. Nous sommes bâtis, Noi suntem pas sur le zidiți, sable mouvant. nu pe un sâp. S'il te bloque, c'est toi-même. Dacă te blochează, e pe tine. L'assemblée, nous marchons. Adunarea, noi umblăm. Nous marchons. Noi umblăm. Bien-aimés frères, ceux qui vont rester eux-mêmes. Cei care vor să rămână, vor rămâne ei. Le problème, Dar quand problema, nous sortons de nos maisons, că când noi ieșim din casele chacun noastre, vient fiecare avec un cœur ouvert. să vină cu o inimă deschisă. Alexandre, cœur ouvert. Frère, cœur ouvert. L'autre, cœur ouvert. L'autre, le feu. L'autre, le feu. Nous nous mettrons ici. Il y aura l'explosion. Aici va fi o explozie. Mais si toi, tu viens avec ton cœur, Dar dacă tu vii cu o inimă, frère Franck nous le dit, fratele Frank ne une spune, mauvaise atmosphère O atmosferă engendre d'autres mauvaises atmosphères. rea C'est toi qui as ton atmosphère qui est mauvais. face o altă Alors atmosferă tu rea. te bloques toi-même. Atunci tu te blochezi tu însuși. Tu te bloques toi-même. Quand quelqu'un a une bonne atmosphère, Când même cineva si le are o prédicateur atmosferă traîne ici, chiar și dacă il est 13h, l'atmosphère est predicatorul ton stă bon, mai mult aici, il ne verra pas l'heure. atmosfera este bună, nici nu va vedea ceasul. Mais l'atmosphère qui est mauvaise, Dar atmosfera oh, care il este est déjà rea, 12h25, frère Michel, deja il commence à traîner. 12:25, fratele Déjà Michel întârzie. l'atmosphère, Déjà tu es atmosfera, venu déjà ai avec venit tes tu programmes, cu programul on tău, calcule, on limite pas Dieu. calculezi, noi nu limităm pe C'est Dumnezeu. pourquoi mes frères, De aceea, fraților, tous ceux qui ont des programmes dimanche, toți cei care au program din mettez vos duminica, véhicules dehors. puneți-vă mașinile afară. Arrêtez de déranger tout le monde. Oh frère, moi je dois mai- partir, moi je dois partir. nu mai deranjați Nous nimeni. ici, Puneți-vă si Dieu mașinile veut nous afară. garder jusqu'au soir, Dacă nous nous Dumnezeu vrea să prions. rămânem aici până seară, noi ne rugăm. Si tu as tes courses, mets ta voiture là dehors. Dacă tu ai acolo cursul Nous și sommes au pui temple, mașina on peut afară, rester jusqu'au soir. noi putem sta aici până Les gens seară. peuvent rester prier. Oamenii poate să stea să Quelqu'un roage. peut avoir un cas, il dit frère, priez pour Fratele moi. are Non, poate are un frère, caz. attendez, Fraților, d'abord doit rugați-vă bouger la pentru mine. voiture. Nu stați, Vous fraților, bloquez deocamdată să l'onction. duceți mașina. Mettez dehors. Puneți-vă Comme ça, si tu mașina veux afară. partir, tu pars. Așa, dacă vrei să pleci, poți să Vous voyez les pleci. gens qui bougent, on peut même cogner quelqu'un là dehors. Veți să vedeți oamenii care mișcă Quand mașinile, nous venons à l'église, mettons nos programmes à côté. Când veniți la adunare, On dit puneți-vă Dieu, programul là où je pe lângă. pars, fais de moi. Doamne, acolo unde mă duc eu, fă din mine ce vrei tu. Imagine, avec Imaginați-vă, ton programme, cu programul le tău, Saint-Esprit te saisit, Duhul Sfânt ți va ține, t'écroule là. te va ține aici. Que vas-tu faire? Ce vei face tu? Tu commences à pleurer, te repentir, pleurer. Tu vei Tu plânge feras și quoi? te vei pocăi? Ce faci? Non. En semaine, on est pressé. În cursul săptămânii suntem grăbiți. Dimanche, on est pressé. Duminica, Vous suntem courez grăbiți. où? Unde Et là où fugiți vous voi? partez, c'est aller Acolo. critiquer, aller regarder Mergeți des voi, télévisions, mergeți să criticați, aller să sur uitați vos la GSM, televizor, faire să des mergeți choses pe telefoane, sales, des să choses qui n'ont faceți rien à faire. Murdare. Restez même prier. Stați și rugați-vă aici. Toujours mardi, allons. Vendredi, mardi, allons. haide, Dimanche, haide, allons. haide. Vous allez où? Unde mergeți voi? Qu'est-ce que vous faites de spécial? Ce faceți voi? Nous avons une promesse dans Joël. Nous Vos avons une fils et promesse vos dans filles Noël. prophétiseront. C'est où? Fiicele voastre vă c'est où ces choses? Unde este asta? Mes soeurs, mes jeunes là. Ma Sorile soeur, mele. mes filles. C'est où?
ces choses Unde sunt aceste et lucruri? prophétiser. Prorocie. C'est une promesse Este o de vous les făgăduință jeunes. ca voi tinerii. C'est où? C'est où? Unde este asta? C'est une promesse ici. Este o făgăduință, nu el. Où sont ces choses? Unde sunt Tout aceste le monde, lucruri? soit les prédicateurs. Toată lumea zice Les prédicateurs, ils ont predicatori. fait. Et vous? Predicatorii au făcut. Dar voi, Oh, le diacre, Oh, le diacre. diacre là, il a fait. Au Ce făcut, diacre au là. făcut. Et toi, ma soeur, qu'est-ce que tu as fait? dar tu, soră, ce ai făcut? Amène-nous même une vision. Dă-ne o Elle est où? viziune. Vous n'avez même pas le temps. Vous restez à vos GSM jusqu'à 1h du matin. Et vous attendez à voir des Stați songes. până la 1, 2 noaptea și credeți că vedeți Vous ne dormez pas. 1h30. o oră jumate. Tu dors. Tes yeux ont vu des histoires, on ne sait pas quoi. Ochii tăi au văzut lucruri și noi nu știm. Les uns viennent. Unii vin, Oh, Dieu m'a dit. Oh, Tu Dumnezeu es ma m-a femme. spus. Tu es en train de rêver. Tes yeux voient si că e c'est quoi. soția mea. Ochii tăi vede. Arrêtons avec ces choses-là. Opriți-vă cu lucrurile Le astea. temps de regarder sur ton GSM, Timpul când vă uitați Oui. pe telefon, Dieu rugați-vă. descendra. Și Dumnezeu va Tu peux nous coborî. amener ici. Que Dieu, regardez ce que Dieu m'a montré. Et on va Uitați-vă ceea ce écrire. Dumnezeu mi-a arătat și vom scrie. Où sont ces choses? Unde sunt aceste lucruri? Où sont-ils? Unde sunt? Vous avez tous des très beaux GSM. Des très beaux. Je Vous n'ai avez vu tous personne, aucun téléphones et jeune ici commencez- avec un GSM de 50 euros. N-am Il văzut n'y a pe plus niciun ça. tânăr aici cu un telefon de 50 C'est de euro. où 500 montés. De la 500. Des parents ont même pris des crédits Sunt părinți care au luat poate și pour des credite. GSM. Pentru telefoane. GSM. Mais, allez prendre aussi des crédits qu'on achète un bâtiment. Mergi, facem credit să luăm și o clădire. Allez nous prendre un crédit. On cherche l'argent pour acheter. Căutăm bani să Mais on offre cumpărăm. des crédits. Nous tous, on est dedans. Quand je vous parle, nous tous, on Noi est dedans. toți suntem Nous sommes în dans ce acel lucru. système. Suntem în acest sistem. Mais que Dieu nous aide. Domnul să ne ajute. Que Dieu nous aide. Ne soyez pas responsables. Mes frères, quand nous venons, que Fraților, chacun vienne când noi venim, avec un cœur ouvert. fiecare să venim cu o inimă deschisă. Si Dieu veut se saisir de toi, Dacă Dumnezeu même vrea ce să matin, folosească de tine chiar și în Gloire această à Dieu. dimineață, slavă Lui. mais quand déjà nous venons des Dar noi atmosphères, când venim cu o atmosferă non, rea, toujours critiquer, tot criticând, criticăm, critiquer, ça ne va pas. asta nu. Tout est mauvais. Oh, la chorale a mal chanté. Oh, Mais viens, la coralul a chorale, viens. cântat, Viens, la corul a chorale. cântat rău. Pourquoi tu es dans les bancs pour Vino în cor, critiquer? vino în cor. De ce stai acolo în Et scaune să tu critici? critiques ton assemblée. Și tu critici adunarea C'est comme ta. quelqu'un qui parle en mal de sa famille, mais ça c'est Cineva grave. care vorbește rău de familia lui. Tu Este n'as rien grav. compris? Tu n-ai înțeles nimic. Tu critiques ton assemblée. Tu critici Notre adunarea chorale ta. chante très mal. Mais Corul nostru viens, cântă foarte rău. Dar viens avec vino, ta belle voix vino, angélique. cu vocea ta Tu vas frumoasă. chanter. Vino. Ah, les diacres là. Oh, diaconii. Mais viens alors. Vino, vino. Que Dieu nous bénisse, frère. Domnul să ne Non, que binecuvânteze, Dieu nous fraților. aide. Que Dieu nous Domnul aide. să ne ajute. Nous allons regretter. Noi o să Nous regretăm. montons chaque week-end à Krefeld. Noi mergem Nous weekend nous la connectons aujourd'hui, Krefeld. c'est Zurich. Ne Mais conectăm ces aici paroles-là, cu ça Zurichul. part où? Dar acel cuvânt unde merge? Ça part où? Unde merge acel cuvânt? Les habillements, ça change pas. Îmbrăcătura nu se schimbă. Mes sœurs, nous Surorilor, n'avons pas besoin de voir ces choses. nu avem nevoie să vedem aceste lucruri. Ceux qui sont mariés, Cele care sunt căsătorite, ils aillent avec son mari là-bas, să pas meargă cu ici. soțul lor acolo, nu aici. Si nous voulons voir des habillements corrects, Dacă noi vrem să avem o îmbrăcătură corectă amen. Et un mari qui laisse sa femme comme ça n'est și pas un soț normal. care își lasă soția așa, Nu nu e este normal. normal. Nu este normal. C'est pas normal. Nu este normal. Ah, moi j'aime te voir comme ça. Oh, mi-e place să Même te văd avec așa. tu es vraiment bien habillé. Oh, tu ești Bien îmbrăcată habillé, bine. les mollets dehors, le corps Și dehors. picioarele afară, corpul afară. Bien habillé, Ești bine îmbrăcat. le corps dehors. Corpul afară. Mes frères, non. Fraților, nu așa. Que chacun s'examine. Fiecare să se Si tu aimes examineze, ta femme. să se cerceteze. Dacă Non, tu non, îți non. iubești Tu peux pas la nevasta, laisser comme ça. nu poți să o lași așa. Si elle est possédée, viens, Dacă ea este compris. posedată sau Mes vino, ne frères, vom ma ruga. femme, ça va pas. Frate, Je demande uite, une requête. nevasta nu... Mais il n'y a que les requêtes ici de voyage. Dar aici numai cereri de călătorii. Ma soeur part à Abidjan, Sora pleacă în ma soeur Abidjan, part au Luxembourg. pleacă în Luxemburg. Mais où sont les autres requêtes? Dar unde sunt celelalte? Des colères, des critiques. De răutate, Des animosités. de critică, Il y a de... des sœurs ici qui ne se parlent pas. Sunt sori aici care nu se vorbesc. Nous faisons les démarches. Non. Ok. Mais écoutez, Facem hein, totul. c'est Jésus-Christ qui est Hébreu 13:8. Da, Isus este Il din est Evrei le 13 même. cu 8, este același Qui ne change pas. care nu se schimbă. Toi et moi,
tu și nous eu, sommes appelés noi suntem chemați à changer. să ne schimbăm, Lèvons-nous. să ne ridicăm. Que Dieu nous aide. Domnul să ne ajute. Jésus revient bientôt. Iisus Mon vine în cœur est curând. près de toi. Prenez tout cela avec amour. Luați-o cu dragoste. Nous vous aimons tous Noi vă iubim pe toți. et nous voulons tous que nous avancions. Noi vrem ca toți să mergem Là où înainte. c'est compliqué, Acolo unde este complicat, vous venez, vă să veniți. on va prier Ne vom ruga et Dieu va aider. și Dumnezeu va ajuta. Amen. Amin. Vous venez, que frère, moi, ça va Veniți, pas. frate, asta nu Nous merge, allons asta nu prier e. Ne et vom Dieu va ruga nous aider. și Dumnezeu ne va ajuta. Mon Dieu, plus près de toi, plus près de toi, oui, c'est le mot de ma foi, au plus près de toi, dans le jour, l'épreuve déborde comme un fleuve. Garde-moi près de toi, plus près de toi. Oui, plus près de toi, Seigneur, plus près de toi. Tiens-moi dans ma douleur, tout auprès de toi. Alors que la souffrance fait son œuvre en silence, toujours, oui, plus près de toi, ô Seigneur, tiens-moi plus près de toi, toujours, au plus près de toi. Donne-moi ton secours, soutiens ma foi, que Satan se déchaîne, ton amour me ramène toujours plus près de toi, plus près de toi. Mon Dieu, oui, plus près de toi, dans le désert où j'ai vu plus près de toi, ton ciel ouvert et le rappel. Mon courage, ton chant, braver l'orage. Mon Dieu, plus près de toi, plus près de toi. Oui, mon cœur voudrait t'aimer, assez t'aimer, pour pouvoir supporter tout
pouvoir accepter tout accepter quand je ne puis t'entendre accepter sans comprendre. Oui, je veux assez t'aimer pour tout accepter. Mon cœur voudrait aimer assez t'aimer pour pouvoir espérer tout, pour espérer la fin de la souffrance, la pleine délivrance. Je veux assez t'aimer pour tout espérer. Prions. Seigneur, regarde. Notre Dieu et notre Père,